munță mă bânară, ziau de iarnă soarele mă câftau, așa-ți-a trară coară după coară, tu ca pe casă soarele dănăseau. Așa-ți-a trară coară după coară, tu ca pe casă soarele dănăseau. Vearsă să-mi zăvârnă oar nu vrură, de mală mătii locuri de aveare, de multe ori nicase nu-și avoră, ta să aibă iarbă bună te-a pășteare. De multe ori nicase nu-și avoră, ta să aibă iarbă bună te-a pășteare. Isu-i trei păpâia mea galea, cârvâni îndrept să ca la nuntă, ma când o lav ducânteții de jale, ca pe tu inimă mai si pântă, ma când o lav ducânteții de jale. Kira, Aristomotu, că n-apuchea așa la tine acasă, zicem, la casa lui George, am putem zicem că fim la tine acasă, e casa voastră. Aristomotu că n-apuchea așa și mintea mea și al Coli și al Iuliana era să n-azburăși să ază tră bana ta, tră poeziile care le adrași și tră lumea armânească pentru Sonia. Hristoprotaș protația că ți-o luași chirolo estu și al Coli Caranica, soslo nostru al Iuliana. Ta să zburăsc cu dibana mea trecură mulți ani și, cum zic, tora v-ați vrei tine să știi dibana mea, că sunt multe, bănai multe tu bană de alihea, că mă ajung și la elichea este ahât mușeată și am nădea că va să ajung și mancolo. Cum are harau, va să dezvârtim liheamă de ațeali ce vrei să știi tu este emisiune. Sigura e un simbol tră lumea armânească și mi-ndrescu că protul scupo este ații care ne mutrescu zduchească, să achicăsească în heama maghinii cum criscuși tu lumea armânească. Că pentru Sonie bana ta poate si bă vizută sub semnul la asta. Tută bana ta fu tră lumea armânească. Cum crescu eu, știți tu de bana mea că eu am intrat Dobrogea, tu năhoară, Bașchioi, tu năhoară oarfână, tu năhoară de care nu mi leagă țiva. Fuzici de acolo unde aveai 7-8 ani? Clasa 1-a Bașchioi, clasa 1-a o feci Bașchioi și cum tu chirolo ațel bana era mult greauă, locurile nu era bune, agrile nu era bune, paplu era cu zorea vrea să bagă tu colectivă, lucru care nu putea să-l străxească. Paplu fu 8 ani de marhu primar Bachița și avea giumsătora ta să intră tu colectivă, nu putea să străxească este minduiare și atunci avea o idee cu un zinere de-a lui, bărbatul la sora al tatei, Alitatană, avzără că iuvatul Bărăgan este o năhoară părghisită de germani, Germania care era culăsiți, era petrecuți acolo, tu deportare. Minarea fu genială. Fu genială că-ți dusiră tu în loc, eu fură deportați-li și acolo era condiții de elefterie. Tu în regim... Și ne-aduc o aminte, când ajungem, clasa a doua ajungem acolo, dusi la ale, vizu hoara. Hoarele era și cu case tip A și tip B, cu 2 udați, cu 3 udați. Lali loună cu 3 udați cu noi, lângă noi loună tiel. Căiurile era și în dreapte, mult o lărză, cum le avea adrat atunci Germania, și casele cheama largul de lantul, minduiați ei, tu chirolo comunismul, să duși urdină multul, serli.
Și ajunsem acolo, era veară și Lali când vine de acolo zice, Chira, bașchioi nu aveam ca Cilimean, eu nu vizui un himunic, nu vizui țiva, aveam un damaș ca într ubor și gorț agre, nița șiți, nu aveam țiva și Lali zice, mă zing acolo bumbăcari, va să dau un himunic, mă pot să-l țin în brață, va să-l dau ațâia, mine era țiva și așa ajunsem acolo bumbăcari. Ma noi acolo fură ani mult buni femeia mea, câțe că avea gata Germanie, numai ta era un doi cu cu domiciliu obligatoriu. Culetare, mindiosul că e gini să exigisim lucrurile astea. Acolo fură oamenii care, chirodii țințiani, fură culăsiți și adă zorile acolo. Și de apoi după ce betisi chiroloațe de țințiani putură să fugă. Și armaseră casele goale. Acolo era un spațiu de lefterie, de libertate. Asta vreau să zic, că tu chirod de ună veară să umplu hoara de armâni. De toate hoare vineri armâni, era soi al lui Damov, al lui Goțu, ziceam noi, care era și soț de-al tata. Și aici sainții, eu fești 3 clase acolo, a doua, a treia și a patra. Tatea mea a cățat lucru mult bun la SMT, era cea care avea îngătan de machinile de la Agri, alantul Lali care află hoara la DCA și voi zic că tu chirod de ținți ani, cu cheile, cu lâna, tu chirod de ținți ani, adrara hâs paras, că putură să încupără casă București. Noi, ca cilimeani, acolo tu hoarațea, bânăm tiharau, avem cum zic, ficiura mea mușeată. Lucrurile astea că eu, de atunci, nu știu de unde avea fi tursită ideea să adun fetele să adrăm jocuri armânești și nici spectacole de teatru. Paplu arcuteați ale mandrile de la oi, n-adra scena și lipi de seamă ratele fetele că nu vrea zină să adrăm jocuri armânești și nici spectacole. Era soațele de la sculie, era și cu surini. Era mulți, soatele din hoară, toate armâne, n-ai mulți armâni era. Și ne-aduc aminte că dram, Paplu îmi permitusea, ți-o avea zâtă el caște de eu, care oare și bațarea cu n-au zățânau de uau. Și adrai un nicu spectacol și de-apoi hurhisa da... Aprindeți-mă în că aua bărbatul v-ați vedă muliarea macațânii misticolul, secretul. Ama, de la este lucru, eu tricui la un teatru popular, ți vedeam în hoară. Și mi-aduc aminte că adrăm un spectacol și nea lumea și n-avza, cum jucam și ți teatru adram. Și adrai una nică piesă de teatru, eu cu Catița Albudeș. Catița ta era la un telefon și o la lantul. Niscând armâni avea masă bașchioi, nu avea venit acolo. Și ziceam, alo, bașchioi? Și ea dădea pandese. Și o ziceam, zi n-ai de până la noi să-l băgăm paznic la găi. Mea care scârtiră ești, îi zice, al pap, ți-a dar fata. Voi zic că de atunci ai fi tursit ideea de teatru. Și nu știu de eu și cum. Nu știu. Este zic eu, simița, prota simiță, ți-a dra eu mamânatul. La duse și aminte paptul mina, care vă dățea permifi și vă desclisi lumea asta a imaginației pentru Sony. Vreau să ne dați trăiel, prota. Alexandru, tine a și un lucru, cum zic eu, și nici am BTC și este proiectul ăsta cu cartea de păpâni și care va zină toraș cartea de părință. Acolo am grăpsit de paplo meu, de maia mea și mai mult de paplo meu. Deci paplo meu, să zici că fu Dimarcu, chiro de 8 ani Bachița. Era un om mult pirifan și un om mult, cum zic eu, disclis, cu mintea mult disclisă. Modern nu pot zic de chiroloțel, mas mu trește cadrul al pap cu Maia să alexitul tu strani armânești, tradiționale, paplu este ca văr embur, cu paltul de cheale, nu este tu stranile armânești, că delihia era embur, asta era titiel, nu era tazducătul colectivă. Și când BTC clasa 4-a, Paplu lua pofasea fără să întreabă tati. El te petrecă cu București. Și Maia să-mi petreacă București, că zice, Chira prinde să facă ea tresă, asta era isla lui. Tati era mult tiner, cu mama ești bâna bana lor tiharau, Paplu cu Maia lucra, ei sprimna, tati avea toate motoretele, acolo tuhoara este de bumbăcar, tati avea motoretă Simpson. De-apoi motociclete cu ataș, câte nu, că era mult hăidipsit de Paplu.
Și Pablo zise să-mi aducă București. O zici tu proza, ți-o băgași tu cartea de păpâni. Este cum zic eu, tu bana mea, apofase al pap, cum zic eu, ația care ne chindrui calea de tută bana. Că masa rămânea acolo masa rămâneam acolo în coară, va dram și acolo și poate și liceul, care știe. V-ați bideseam sculia, v-ați dram liceul, v-ați eram dascală. El te pitricu la Hinica Luda. Și să știi, la Hinica Luda, care avea și eu una feată, Sirma, ți-o avea plătizată Pablo Șmaia. Îmi fu mult greu, Anies, mi-a dispartul de soațele din hoară. Și duci un an singură București. Și 2 ani. Fu mult greu, că eram celimean, eram fitică și tati zicea cum eu pitresc feata acolo, nică, cum va și de acolo. Și ajung și în București, cum să zici, 2 ani și de multe ori mi-era hât dor că mi vedea că nu ghini și o țeam că mi doare pântica, că mi doare șiții, că vrea zină. Și Maia e neamărata cu cașta, îți vin de la Piața Unirii. Aproape ca să aibă o furnie. Ca să aibă furnie să mi vadă. Și o nezeam cu ea la Piața Unirii, Maia vindea cașul și mi-a luat și mine ninga ea. Și trețea mierele să-mi cumpără caș și eu le ziceam, gustă doamnă, cașul. Și dai mama aia îmi dădea câte 100 de lei. Tu chirol oțel, era un avere. Era lucru amintat. Un avere. Și așa a Hurhiu clasa Țințea București, care BTC pentru a 7-a. Și sucachea florilor, tu măhălălul vrei. Să zici 2 ani de zile și zui la Hinica Luda și le Haristusescu de tot sufletul, cum mi țânură, chiro de 2 ani, cum mi-a burangăta. Și după 2 ani, Pablo putut să-mi cumpără una casă București, era una greacă, pe strada Florilor, peste cale de Fumeaia Caluda, Pablida, care fugea Tugărție. Pablo îmi cumpără casa și de-apoi vine Rășei. Și acolo s-a drat un nic măhălă Armănescu, că vine Rășii Alanță pentru Sonia. De-apoi, după Alanță, București, noi bănăm bani armânească, cum zic, Timirache, eu nu duchi acolo că nu hiu tună hoară. Hoara noastră era Măhălație. Măhălație armânești și de acolo de la strada Florilor, când vizum casa numai ta încăpea, zăseam așa, Pablo îmi cumpăra altă una casă mult mare, pe Vlad Județul, este Tora Molvitan. Casa te-a mărtie fu surpată tu Chirol al Ceaușescu, toți el de Sonia, tu 88. Am cumpărat acolo o casă, alantă cale din Inganoi și de-a Piștaladzi, Caraolani, tot măhălălul eram aș de armâni. Este fu ghini București, toți care vine în București, căfta după soie să adună tu în măhălă. Era una coagulare pentru soie. Știți, ca să ducim maghinii lumea asta a păpânilor, vreau să te plăcăsesc cu să poematele cu păpânile. Zățem steaua păpânilor? Pe mine păpâine, cum zic, Alexandru, tu ți-adrai tu bană, adivăsii, țiva nu ne-a spuseră mai mult decât avzăi de la păpâinea mei. Care... Tine ai tu mână prota ediție de top 23 steaua de dor, mine am deftira ediție de Daunile 4. Nu se mă află, fără unănei de cumăță, îi se pare, și când o scoși cartea, vine unănei de oameni, de armâni, Minduescu, atunci ți-ați vândut și tora poate care știe, îți mă se află. Păpâinea mei. Păpâinea mei, tu munță m-aș bănară. Fuzea de iarnă, soarele m-aș căfta. Așa ți-a drară, hoară după hoară, și tu ca casă, soarele îl dănăsea. Trasversă sânză, vârnăoar nu vroră. Ti malămă, ti locuri, ti aveare, de multe ori ni casă nu-și avură, trasafle iarba bună te apășteare. Are urmări de lapte ei virsat, de stănurile de țăra spinzurate, snucheară limba și fara înghisa, și în altul munte le era crivate. Tu fechea, tu sub cap, ca tificior, ma vârnăoară polim nu-și avură, hârnira mirării cu cașul lor și cu lâna oilor lumea un viscură. Pitiisi trec păpâinea meu prea galea, cârvăni cârvăni îndrepță ca la nuntă, ma când o lav duc cântisle de jale, ca penuri tu inima-i se plântă. Haristop, pentru să nu iniți n-a ananghe de carte, ca să prindeți că sticla este a hârniră a mirării cu cașlua lor,
coliloare tu casă și lui Gursești, a și un stih care zugrăpsește lumea armânească. Vreau să ne zici și Steaua Păpânilor. Până să nu zici, prindeți zățem că astea sunt tu cântiții, tora, și prindeți să-i hăristusim al Hrista Lupci, că le adră cântiții, după țin și cartea tu 83. Vă discutăm o abeta asta am amânat, dar hai să abzăm și Steaua Păpânilor. Nu poți chiar păpânie și părinții ca oară. Armând tu bana noastră, tu cântiții, tu zboară. Din ei de aină limbă, nu chiar e ca în apă, când ază lumea tută, zărțina și-o dizgroapă. Dipota este zboară, tu cartis le îngrăpsescu, este că tu spăpânie dit groapă mi mutrescu. Că vă zburăsc cu tora și mi-a că chisiți puteți, este că hiu ligată de voi, de multieți. Minduam tora să zburăm miheamă trăsora ta, Chira, trătancea. Îmi zicești că lumachia de masin o adrași trăia, eu durusi și al ei. Cartea alâncii unanii n-au stiu obzăță ținții? Sorei mele Sultana, cartea futul limba română. Prota carte a păpânilor, Steaua de dor a părinților și asta sorme. Vă zic că vrearea care o am tia, de când ne amintăm și mi-nduim să o ducem toată bana. Este partea mea de suflet, sora mea. A că ea nu știe multe zboară, nici eu, nu ne spunem vrearea tu zboară, ama o duchem. Minduiam că este una bună furnie zățem fumealii. Eu zburăși să trătuța tăi și zburăși să-și trăsorta. Cu zborul al ei tălios. Fumeaie. Una maie, anghisează, livăți de masini. Alantă și mutreaște numta cavala. Un pap fuzi, toamiriria niștiută. Alantu și paște oile tu Isu. Dada, Orisescu, numțele, știnia fetelor. Tatăniu, îmbărțătă că săbălu, cum vârnă oară, îmbărțătă nieia papsui. Sultana, soră, sultană a fumea a ei, frateniu fuzi cu cărvanea de dor, nipotlu, nic picurar, paște zboarele veche, șmini șetului văz de masini, șmutrescu la numta limai cavala, tu calea cât a mirăria niștiută pas cu oile tu is cu păpânie, ascultu zborul tăios a sormei Sultana, așteptu cărvanea de dor a fratelui Mina, înhârnesc cu nipotlu cu veche permite, să nu chiar nica cu pie armânească. Și așteptu tu poarta cu tar lui Zieni, smiai cum paplu lua nie în brață. E zborul tăios a sormei Sultana. Sormea este, cum zic mine, poate nu am văzut un om mai corect, nu pot zic permânește un zbor mai uidusit. Un om cu mare tinie și este un zbor a ei, eu zic că e zbor tăios, vă zic că sora mea nu zboraște mult, mă face mult. Și când te clutana mea, tana li da, de tana ni șezut în padă, se uidusește. N-ai mai bună expertă, tu piti, tu toate lucrurile, este isa ca tu cântecul armânescu de folclor. Tancea știu că v-ați hibă zoria și, ama vreau să ne zici să-mi dau o zboară trăsoră ta mamari. Da. Cum era Anda, era nică? Ce să zic, cum zice și soara mea, ta hruhită, că ne vrem mult. Poate că ea mi va mai mult, că eu cu boața cam tăioasă, cum zice ea. Că him alargul și nu ne vedem ca fioară, zic o știți, și o voi, ne vrem mult, daule. Când eram niți, mi cam văria și cum zic, o... Chicusei? Nu. Și când o chicuseam, și când o... că toarăța și lăsa presă, ne dădea păpânii și soia aparați, cum îți dădea atunci. Și eu ne ascundeam. Ei ne aflat de câte oară
el așa și Ce mina puteam? și eu rămâneam fără paraz, daima. Și toată bana mea, eu avui paraz și vreau să nu armă vără oară fără paraz. Eu sigură că am, că eu calculată, așa cum zic eu. Și, E mult umșat cadrul ăsta cu dau surori diafure diferite și pentru Sonii ia zburaști voi dauli. Hiștini acolo tu poeziile ei. Și cum zicea tatea meu care nu durusea paraz. Și mama îl văria, nu-i dă paraz ale chireva și am cupără vără făstane. Dă-i ale tană, va să ia vără lucru de casă. Aia este diaforaua. Haristo multul că ne apruchea așa și poate zicem și lucrurile astea că pentru Sonii George este și ca ciorlato pentru Sonii. George valu hizem tora tu moabete. Tancea, cum este să ai o soră scriitoare, poetă? Cum se bă, noi mai mare harau când te duci cu lumii și poate nu mi știu. Eu sora lui Chira. Chira, păi care nu știe pe Chira? Deci, asta va să spună că ce înseamnă eu sora lui Chira. Da. Hai să tu că și zuci moavete cu noi și tora va te lăsa mare hate să mutrești să lucrurile. Prota vreau să întreb Chira cum lu vizu George anda era Nicu? Știi că noi avem 3 frați, am de la sora mea, am nipotul lui George, de la fratele are un ficior, ma nu-l vedem că este largut America. Și George s-a mintă greu, sora mai chiru multe ori și a avut tihi că putui să ajut, ta să mintă. Și vreau, fără de altă, vreau să am o nenipoată, vreau să am o fitică. Și când o să amintă, îmi lua telefon asistent acolo la spital și zice, doamnă, aveți o fetiță? Și eu mi hărsi mult, normal, mi hărsi, după ună sihate, scuze, aveți un băiat. Bun sebă. Bun sebă. Și ce zic, fu protlu nipot în casă, harau tuți, paplu, mine și mine armase de lihea ca fciorul meu, zicem că doule cu sorbea, că ajutăm să-l creștem, că sormea era singură. George de la 10 ani avea rămasă singur cu dadă sa. Și doule de adun îl crescum. Cum vizuși zănatea asta lui de cântător? Zănatea lui, ce zic, cu Dinicu. Dinicu nu aveam încumpărată nici una jucăreauă. Când el nu s-a jucat nici cu vără mașină, țictare, ți vedea una tihănici. Și le băteai pe... Și fusile, tihănicile, este bătea. Aveam fusile de la baba, țin minte, și aveam stoarele și băgam 1, 2, 3, băgam stoarele, dam drumul la castafon și pac. Păi băteam eu acolo, tu... Și după aveam verul meu, acel Nicu Caceauna și făceau repetiții cum era gramă stilă veche și îți dai seama când suna, baba adu-l încoacă, adară repetiții, când auzeam, îți dai seama, îmi ziceam imediat, de ce ruși eram acolo? Și luam și îmi dea ciumăzdi și băteam și Știu că una întrebare naturală care înghini, când o cântați, cântiți-li adrati cu zboarele, adrati de Chira, nu știu, duchește țiva? Cea mai mare harau este că e ținută, deci, nu știu, cel puțin, deci toate, de la început, când se începe nunta, e posibil să nu cântăm un păpâine mea, tu mulți mă bunară, sau John Eochius cade amor, sau, deci, nu există... Duchești omule pirifanii atunci. Da, apropo, ne-aduc aminte când era Nic, avea 6-7 ani, avea hurhită sculia și cum măsa-l vedea că tot îți o este, l-a dus la școala populară de artă, avea pe Chirol Oțel. Și s-a zis, la vără chitară, la vioară, la pian, ceva, nu, el la țeale. Dar profesorul lui zise, lăsați, ăsta este doar a lui, este va el. Aveam un chitară, nu știu, aveam acasă, la Paplu, aveam, nu mai știu, era pe acolo și știi cu chitară acolo. Normal, un mes, 2, 3, domn profesor, zic, nu-mi place, eu vreau la tobe. Mutria și la mine și, domnule, eu o să te las, dacă o să înveți într-unul, o să faci tobe, dacă nu, nu.
stai seama că ambiție, tu urmezi de zile, învița eu țin de el să ambezi, nu știu, și așa rămași la tot. După fețe și școala de... Ai stat populară de artă. Populară de George, vreau să te plăcărsescu să n-adare un cadru, o scurtă zugrăpseare a tetătai. Cum o vezi tine din casă? Mama 2. Da, Dacă nu 2. ți urea zic ca la Da, cafeoara mea ajută și așa la adică de cap, deci niciun oră nu-ți băgă problema, niciun oră nu adră diferență că... Deci, foi efectiv o mamă pentru mine. Ce să zic? N-am cuvinte subțâni ca să ziți ea. Să zici, naiba mare harau este atunci când îmi alin pe scenă și îți cântă cântecile ei. Deci, și bine, și mai ales cum azi neg, ori eu sunt neg, nu există că nu zic că dacă eu nipotul al Chira Iargoveanu și toată lumea știe. Îmi pare că e mai multul decât pentru Sony și mai multul din nipotul la ei, că a și fu Bana, a și fu Tihia și pentru Sony ilipidi. Ea te vede ca ficior la ei pentru Sony. Te-ați vâriați cu vărăoară, normal. Păi, Rolul de mamă, așa este. Ștefan, cum o vede, nu știu cum să zicem, Maița? Ștefan abia Pontura nu știa, Maia Chira, dar ce Maia Chira, dar ce face ea, dar de ce toată lumea o întreabă așa, de ce ia interviu, de ce zice și, dar de ce are hâtea, adică nici nu, Tora deja peste, adică știi. Asta e tu procesul de aici că se arenții cu Maia Chira. Pontura nu că 6-7 ani, că nu era, adică era cu ceva confuz el, știi? Păi cum, uite, dar pe aia arătăm toate cărțile, zici, uite și ține, Maia Chira e cea mai mare poeta noastră de la Armâni. Își ciudusea el, știi, păi și cum ne scrise, este tot, și cum, da, fă haios că ne-i povestit. Aua și zu bună Maita. Aveau dălua ei. Era, depuneam pe hânării, mi vedeam. Ia, zi-nu dau zboară tră Maita. Maia era haioasă tare. Maia. Eu aveam luat când să avea săraca, să aveam bolnăvit tot și îi luam, erau două aparate, nu știu cum, la Carrefour și apăsai și ți-ai suna, știi, când zici, bă, mai când are ananghe. Și un ziar, nu putea să iasă, zici, imediat să suni pe și mea, este cum apăsa și imediat sună, știi? La 3 1 oră, 2 ori, eu ineam o iară. Și doar nici un zeanu, nici o dimensiune, că nu fac cap. Știi, da, de pui și ruși imediat, s-a întâmplat ceva. Când zici, ce vrei să mă că mi-e griji? Nu te gri, eu să zic, dacă nu știi. Nu te gri. Păi cum le-a apăsat și pe țelă? Nu, că astea din greșeală, tu vrea să vadă dacă... Da, ia drag. Nu, da, ia drag, că vrea să vadă, ia drag, că dacă avea nanghe. Dacă vrea, îi ticnea, dă-ni ea apă, dă-ni, nu știu, dar m-a și să vadă că... Da, era haioasă. Mama zicea daima, o Dumnezeale, nu știu de se va să apuc, cât să nu se însoară George, îți vedem și noi țin veastă, vă băgăm în casa. Asta era gailelo ei. Nu prăftăse. Andreea. Vine și nipotul. Mama avea murit în nu-l vizu. Nu prăftăse. Poate Plăcărsescu a și abrupt snăzâți istoria cu paptul Mina al Șoai, care o are chie Maita, Maria. Noi când eram cilimeani știam că tate are 3 surări. Era teta Cuda, Lincuda Lena, era teta Țona și teta Tana. Amacanu oară nu știum, până când intrai la facultate, nu știum că teta Tana nu era fata ale Maia mea, fata a ei. Și nu știu, în oară cum să fânărsim o betea în casă, nu ne-aduc aminte. Maia totul cârtea paplul văria, că mult obia tătumii paplu. El nu avea spiritul de cum să scola la 3, să ducă la oi, până îți băga, el știe când o dormea,
țigară de la țigară. Și Maia mult îl văria, țigara, steasă țigară. Și Pablo zice, tați, că ded un trastu de floriti tine. Și noi, normal să este, ți va zic că Pablo cu este. Tu aduți aminte lucrurile astea. Și așa învățăm, mult amânat, că este teta mea, teta Tana, protanii cu chir al papu, chirul, a avut două fete zeamene și una chiru și a rămas teta Tana. Și Pablo era vedov și duse pe una nuntă și o vizu Maia. Maia, cât nu și-avea dat ea zborul, fumea ei, Maia era de tună fumea cam oarfănă, avea murit tată, era de dați, de luați, era una, cum zic mine, cum era vârchirotul fumeile armânești. Și lucrează de mult unică. Și Pablo o vizu Maia, cu toate că ea fumea și avea dat zborul că va o isusească, Pablo o vizu, zisea, este și altă cană. Și cum Pablo era mult avut, zbură cu surine ale nașiței, ale Maia mea, ale Maia Rușca, și s-o ducă să Mocovi, ca să-i încupără un dor de Isuseare și acolo Pablo cu camion duse și o răchie, cum zic, pâltii parați mulți, florii multe cu surine ale Maia mea. Și Maia când o ajung se înhoară, dă-se tora oai casa ta. Cum e casa mea? Dă-se de și încolo, și la Minal Șoarec, tu casa la Minal Șoarec, Șoarec era pârnoania noastră. Și Maia a zis că eu nu vă zbănesc, vă iau bana, nu vă smăcu. Și a hurheți nu măcă zile întregi. Trecură 2-3 săptămâni să nu măca, măcare o ducea, ea nu vrea să o măcă. Și una ziua, vine una fitică, era teta Tana, este de 5 ani, cu pită și cu himunic. Și zice, hai să măcăm daule. Și când Maia o vizu, a hurhit să plângă și zice, vă zbăneste fitica asta. Asta o turnă, și voi să zic că Maia nu și-a avut atât moabete și atât căchiseare cu fetele ei cât au avut cu teta Tana. Care nu era fata ei. Care nu era fata ei. Yeah. Și este impresionant. Bănară Timirache, bănară una bană mult umșată. Zici, Maia, dar dai mă zicea, pap, tu nu prindeați nea dar tare lucru. Zici, ghine Maia, dar papul era îmșat, era avut, trecut ghine. Ema nu prindeați nea dar este. Îngreps și istoria asta tu una novelă, Arăchirea lui Maie. Și de apoi îngreps și aclo. Și era mărazea mai tai că s-a spărea că tu lumea lantă... Nu va sebă cu Pablo de atunci, că Pablo va sebă cu prota lui Necuchira. Că așa zicea Maia că de cărună nu poți să te disparți. Una este când te disparți și una că după moarte. Maia avea, cum zic eu, le avea mult isele, se făcea isele, era un mediu, era ce zic, eu nu știu... Maia mea era un fenomen. Ea era de la Cușlu. De la Cușlu, ciocică, Cușlu, Iancu Cușlu, care muri. Că l-a dus aminte Iancu Cușlu, era multunică, era fratele ale mamei. Făvă tămatul 4 de țânau de comunistă, fotominarea anticomunistă. Indesul în față să ne dă permișloață când o vine bașcă în hoară, eu și știu de la Maia mea că dai mă permitusea, că fratele dai mă o vedeam cu cadrul la Iancu și tot plângea. Și nu știam cât e. Amânat-o învițai, de apoi că el fu vătămatul de comunistul Tupădurile de Babada. Și vără seară, Minduescu, duse la casa la păpânia mei, poate să ia ceva măcare și se pare că îl vizu vără că intră acolo. Și când o mi vizu hârsi mult, eu eram din 2 meși, poate, nu știu de să aveam un an, nu știu. El murit la lunar 4 de sănau, în septembrie. Eu și știu de la Maia că aveam în 2 meși, nu știu. Poate 3, poate 4 meși. Și mi țineam în brață, mi juca. Și când miliția, Maia zise, Alăxiție. Eu să ascundă. Mi luam în brață și mi trecut dinapoi la geamalul cu care făcea căldură acolo, era înaltul, știi cum avea. Era ninga mur, ninga stismă. Și anamisa de murj, de geamal, era un loc, așa. Și intră acolo cu mine. Și intra la ței, mutriră, Pablo și dea, Maia și dea. Și zise, vine vâra oa, zise, nu vezi un can. Și Maia zise, hai să te duc, să vezi tolante locuri.
Și zice că eu nu faci gâc, nu plâng și nu grei. Mas grei zbor, vala câța, este tine pistepseare, dai m-a permitusea mama, Maia. Yeah. Că o adus-mi aminte, maita prindeți de țem că adrăși în heama hapsi, 3 meși, cu malma. 3 meși, că taha nu dea de malma, tot malma, cocoșei, aței neți, taha nu dea de 3 meși feața hapsi. Și când o surăm George, sora mea vine cu dubla, îți dăm la... Zici, mamă, sora mea, doare-mă. Păi le avea scump, te ți minduiește tine, nu? Și când însurăm și ficior la cumnat lui Mihai, știe, el a avut dublă. Vă zic că... A avut tehnează. Feții 3 meși, am scăpăt ceva. Așa este. Că i-a dus-mi aminte Doli, ea era Maria și paptul era Mina. Deci păpănii de partea al tati. Prindi să-i aducem aminte și Alanță păpâni, Tași și Chirața. Tași și Chirața Caracota, ai portuși numa. Ei băna cu Lilia, după ți vine ridicat de la ter, cu Lilia în hoară și cativeară, până intrai la facultate, cativeară, ne zeam la Maia și la Paplu Caracota. Maia Caracota era mult umșat. Era albă grândină și cu ochii nierie. Când o vizuie Egea, vizuie ochii ale Maia Caracota. Și când eram mică acolo, ea tot îmi permitusea cum sunt purtuicăile, cum sunt masele, cum este marea, lucrurile nu le aveam vizut ca noară. Și papă tot o vărea, las-o feata rihată, ții bază, toara, nici aduți aminte alea, gârșeale alea. Și de-aia alea gârșire că nu putură ca noară să toarnă să-și vadă locurile, Maia s-a mintăningă Cavala, Lefteropoli, feații numtă Cavala și îmi permitusea daima cum trețea călare, căvală și arca bamboane Cavala. Și când unești protaoară, mutream căiul și minduiam, eu putu streacă Maia mea, oa. Prindeți de-țem Macedonia, de daia mai largul de tine, că aesto era este adrată de Maia Caracota. O angreacă major de Cavala. Și aesto este cântic tot adrat de Hrista Lupci, de daia mai largul de tine, până vă afli tine, de-țem zboarele astea, tine nu vizu și amarea ehe, nici Cavala, nici portucale, nici masinile. Asta zicea paplu ta și a gârșea. Maia Chirața avea plisirea în ațea de cadifee care ți-o dea de care torau de la suțată. Și care este la suțata culturală armânească de București. Între noi e un lucru mult umșat. Hai să avem Macedonia. Macedonia este îngrăpsită de Maia Chirața Caracota. De daima a largul de tine, la bârnu te port ca apala, și Maia nu poate ta smoară, o angreacă m-aș dor de Cavala. Macedonie lunină de steaua, păpâine și cu paploa meu mina, dieți te cântară și muriră, te ficiorie de Samarina. Niurisma ta nu-mi mea lasă, să-mi dormu tu nopță cu lună, că ravihii care mi treați, pitiisi, să ajungu sărună. Tu tine, adii de daima, ti mine n-ai șata ciudie, la tine tu tienta să-mi dormu, la sinlu de Macedonie. Tine și partea de mine, eu minduiarea lucrează, tru ochii tăi ca lunine, păpâine, nica bânează. Alexandru este poezie, tuti de steaua de dor le îngrăpsei când nu eram tu Macedonie, nu aveam văzut nici Pindu, nici Macedonia, nici Săruna. Și atunci mi minduiescu cum a interesat tu mintea tu este lucruri. Sunt dau lucruri care voi să te întrebau. Unii este, cum zic, înghios. Multă lume arau, pizuiaște lucrurile astea, Chirața. Chirața e un nume e un nume mult umșată și multe ori este ca lursit ca una turnire de prozvoluseare, Chirața, una huriată. Și sigur, numai ta era Chirața tu, așa, și cum se face alăxarea la Chira? Că avui mari probleme cu aceste nume. Avui mari probleme cu aceste nume. De-ațea ajung când scoși cărțile de poezie, să-și curtezi și să bag Chira. Când eram
când intrai la liceu, pe listele ațeale când ți intrăm, eram trecut Iorgoveanu Chirița. Și Chirița ne aducea aminte de Vasile Alexandrii cu piesele ațeale de teatru Prus-Vulitoare. Și nu meresea numai Chirața, că țaulă est, totul limba română nu înzea. Eram Menduescu, bitiseam clasa 7-a, mi-adrezeam centrul la liceu. Și acolo Măhălăluiu bănam noi, era la strada Căuza și s-a adunat cu Calea Băcărești, era una librărie Tucorno. Și eu dai manezeam acolo și ne-am cumpăram cărți. Și era un librar mult aușo, și mi-a văzut și zice, da, cum să-i numai țăia, că tine ei ne-au așa, îmi cumpăr cărți și eu și Chira, dar nu zici până tu sone. Țin numă și-ata, tine, v-ați dau una carte și v-ați vezi numă și dea de Chira Chiralina și atunci ne-a purcheai numai este, știi? Și asta a fost numai de poetă. Numai de poetă, Prindeți de seama că tu prota antologie, Hinica Chirata. Chirata. Te depois tu, se pares tu... Asta o Eminescu a pridus pe... Când tu scrii poeziile mele, atunci, Alexei. Asta era una protă moabete asta cu numa. Deftira moabete era cu... Ațeații bănaștinii și bănăm și noi alanța armâni, ațea cu pirmifilea păpâinilor noastre tră ună lume care nu o cunoșteam. Tră ună lume magică, care a avut un rol mult important pentru ținarea tubana a identitatei armânească. Zboarele astea, Elimbu, Samarina, Pendu, aveau o putere tuiali excepțională. Știni a avut forța asta, puterea pentru Sonis, mă spunea Duniaului că astea sunt simbolurile noastre. Tine știi, Ghine, că tu textul acel cu Paplu era un permitusitor fără radă. Paplu permitusea mult umșat. Și serli, când iarna mai multul, când n-a pridunat toți nipoții și ne spunea permite. Eu când o avzăi prota oară zborul Elimbu, la Paplu l-o avzăi, prota oară Elimbu. Nu știam ție asta și a rămas acolo un zbor și arcat. De-apoi cânta, Maia cânta mult umșat și Lalea Estu, care Nicuchirul alite tatana, la Linache Caraolan, piștalul se îngrăpsea ei, mă nu mă armânească era Caraolan, avea boațe mult umșat. Tăte tatana cânta Timirache. Îmi pare rău că chirum a este cântițe, că nu aveam cum să le registrăm atunci. Și tatana cânta, dea din neaua Tindilina, es fumeile Samarina, toate cântițele este. Eu aveam ne scânti zboară, ne scânti lucruri care timine era xeane atunci, nu? Fără de altă că Paplu nu permitusea istoria cu Alexandru. Nu, ațeale, cum știți, că așa oatu României, știi, Ghine, cât o că erau Alexandrii. Aia este ne le spunea și fără de altă, pe narga, hurheam să întreb și mine, țihim noi, duceam că him o altă lume, him au a București, him au a România, ma acasă him altă soie, dar ducești era... a hurhit un nic proces identitar, nu pot zic tora că mi-e frimta mult o este minduieri. Am pe narga este crescură cu chirolul și când a hurhit să sneg la facultate. Novela asta scurtă, Es Fumeili Samarina, are o tensiune excepțională, că atunci a văzut și protoară locul acela, văzut și pe un picurar Araia, care era nipotul de frate al Zicu Araia, și tot era cu o forță, că acolo videai, ți erai din nică. Ți bânam din nică, ma nu minduiam câți de lihea. Timine erau permite, tot era permite. Aduse și aminte de proza Răchirea Limaie, acolo, Es Fumeile Samarina, sunt o îngrăpsită au 30 de ani. Și nica lucrez la asta carte, ta suscot, minduiescu că poate de văroară, anul ăsta nu putui să dar ceva, minduiescu de văroară, va să scot că s-a adăugară și alte proze și va să scot cartea asta de proză scurtă, Răchirea Limaie. Mini, voi să mi tornul, am amânat la moabeta asta cu Gărția, că e una moabete importantă. Prindeți să ajungem la momentul când didești la facultate, intrași Deftira, a doua la facultate.
Diu vini Mirache asta de la Facultatea de Filologie. Era anul 66? 66 intrai la facultate, ia. Prota neheam voi să aduc aminte de chirolul de liceu, că este de mare simase. Clasele de sculia primară o feci tu un măhălă de Uvrei, București, un măhălă mult umșat, cu case mult umșate și toți cilimeanii la sculie erau uvrei, toți. La liceu eram mine și cu unica două fete armâne, Sirma, hinicea noastră și una fată de Alpiștalo. Alansă toți erau uvrei. Și pot zic că avui una dascală de limbă română mult bună și tu sculia primară și ne-avea și țineam, nu știu de unde avea venit, am grăpsit prota poezie, te 8 martie, te dada mea. Și dascala oarese mult și o băgătu geame acolo la sculie, ți-a fost prota mea poezită, știi cum era. De apoi la liceu pot zic că voi tihi și prinde să o aduc aminte dascala de limbă română, era una uvreau, doamna Butler, nu a gărși uvet ștora dininte, care mi chindrui pe este cale, care duchi că mine am vrearea este, era mult bună la literatură și tu clasa zațea, mi-a luat de mână și mi-a dus la Uniunea Scriitorilor, eu era cenaclul lui Eugen Barbu. Și acolo cunoscui te prota oară vizuica, Divăsea Nichita Stănescu, era Ion Alexandru, Gheorghe Pitus, toți aței, Ana Blandiana, bârnul ațel de tare. Timine am intrai acolo la Uniunea Scriitorilor, era o ilie mare și era sintru tuia că era casa este mult umșeată, tora Uniunea Scriitorilor nu mai tăiaste acolo. Și ațea Casa Monteoro, pe Victorie, în zona ațel stic de bană, eu mi-a dus este dascala acolo la cenaclu. Îngrică multul. Că mine mi-a ta sintru la filologie, la facultatea ți era sigura. Am atat să cunosc un cenaclu literar, îți vezi, să îngrăpseaște tu chirol ațel. Am cumpărat revistele literare și duceam că tora să îngrăpsea altă soi decât ațele ți îngrăpseam eu nisle chirături de cilimean. Nica un lucru de mare simasie. Când ne mutăm pe strada Florilor, alăchită de casa noastră era băna scriitorul, criticul literar Valeriu Cristea. Și tot liceul mine îngrăpseam poezii, un tiftere de altate, tati era ca un contabil, nu avea dreaptă sculie, este lucru. Era funcționar. Era funcționar și aveam, și paplu zicea, Simas nu e la oi. Sima așa de cu ceanta. Maș frate asta că paptul avea mari tineri, oamenii cu carte, nu? Era el, n-ai mai importantul lucru. Frate mi-o ducea și purta cu vazii de cașu. Tati nu s-a redus ca noară. Și un zi, Maia era soață mult bună cu măsal Valeriu Cristea. Lua tifterea este și o dus al Valeriu Cristea. Eu merșunai, câți drașa și ațel măratlu când le vizu cum am grăpsea eu. Mi-nduiesc ca râsi. Era, mine nu aveam adjumtă, cum zic eu, la poezie. Era mică. Și nu zise ceva. Și de-apoi a hurhi pe Narga să iau revistele literare. Luceafărul, România Literară, Gazeta Literară era atunci și duchi cum să îngrăpseaște atunci și a hurhiei să adivăsesc cu mult și să mă îndrept de facultate. De clasa 5-60 Maia, eu nu mi fac ea trebuie să știu, eu mi fac ziaristă. Îți vin ziare. Nu mai e mine să îngrăpsesc acolo. Și când o ded bacalaureatul, ineam că aveam bitisită și pe cali Maia tu poarta la casă. Chera, țăcățu arghezi, că îi zici mai e făs rigeai să încad arghezi. Țăcățu, și asta Valeriu Criste când o nu se poate, Maia Maria știe de arghezi. Voi zic că și Maia și Paplu băgară mult, mi-a îndrupără multul, dar să învețu. Era ei lucru de tati cu mama, nu știa, este lucru, ei bana lor mușată. Pentru Sony, Mirachea paptui tasti pitreacă București Alexei Bana este limpide. A avut un instinct excepțional că cartea, școala îi îngreacă multul. Că el era un om care creștea oile. Prindeți de țen că București, Ghencea, nu? Avea fermă, avea vreo 400 și el bănă tradițional armonește pentru Sony. Alexandru nu este maș Paplu care minduia și nu, un curent general. Nostru
Știi, Ghine, și ninti de mine era altul bărnu. Era una reacție la ți sfățea în vădliga, era singura șansă. Din sistemul acel, ei duchiră că nu ai cum să scachi, maș pritom veți, pentru studiu, Că l-a dus eu aminte, paptul prindeți că el muri protlu, nu? Paplu muri protlu și mai bănă nica zație, ți de ani după el. Va să aduc aminte dit prozata scurtă, ațea cum soia te muta din Ingael, că ți că lugursea că îl țineai tu bană și îl hărniși cu zamă din Portugalia un mes. Poți să ne zici să-mi dau zbora și momentele astea? Nu știu dese, poate și alții vor păpâini ca mei, dar eu zic, dai ma, ca paplu și ca maia mea, nu vor alții peste locul. Nă vrură, nă hăidipsiră, nu nă văriră canoară, nă lăsară să nă mutrim calea noastră, fără de altă că praxea lor ne ajută să ne aflăm calea este care lipsea. E vrui fără radă și paplu muri, trecură de 71, muri paplu, vă zic că sunt cam de 50 de ani. Când o luam cu mine daima și Maia, Idia, sunt de mine idolea mei, sunt acei care mi ajutară siu eu, să am zărțini, siu omul care hiuață, n-ai mai multul de părință, Cum îngrăpsi și maesta cu steaua chirută care zburaște trăhoară? Pentru sonii și zuși psântul hoară, banațeau cunoscut și psânt. Cum fu momentul ăsta? Ca să ajung o Alexandru, prinde să spun cum fu este procesul meu de ajung și să îngrăpsesc cu armânește. Poate Ghine să amânăm atunci în Moabetea și zicem că cât chirou fuși tu facultate nu a îngrăpsit și poezia armânească. Prota poezie îngrăpsit și aveai ți spre de ani, minduieri. Zâne în heamă cum sfeații lucrurile astea. Când intrai la facultate, intrai tu lumea asta scriitorilor, că mă canizeam la cenacul literar, adivăseam revistele literare, vreau și înghisam să ajung un poet de limba română. Nu? Și abia m-a hurhită să îngrăpsesc, nu tipul C, nu li de la reviste, îngrăpseam, dați de coașe. Când intrai la facultate, tu doilul an, adram specialitatea dialectologie. Zic eu, criparea mea, că aveam mirache să fac asta dialectologie cu Matilda Caragiu Marioțeanu. Matilda Tuchiroloțel era dascală în Malta, mi se pare, gata, Truxeane. Și adrai dialectologie cu Boris Cazacu, care nu fu un mare dialectolog, și adra și multe alatuse la curs și eu îl corectam și noi că de-a Ghine. Și când la bibliografia de la dialectologie, lipsea să ne-am la bibliotecă și multul chiro lucram la Biblioteca Centrală Universitară, la Biblioteca de Stat, care era acolo lângă Biserica rusească, Tucornoclo. Și aveam bibliografie, meglenită, toate dialectele, cum era atunci, lugursite atunci, ale limbii române. Și atunci era fișele ația, știi tu, tare, mutream, la român, mutream, da? Și cât zui luai una fișe, neșoclos, sucaftu, antologia a românească al Tache Papahagi. Ația de 1912 ediție. Ația îndamuse cu cartea al Tache Papahagi, fu amintarea mea, tu ți adraiază. Mutream, până atunci eu nu știam că s-a îngrăpsit vâroară pe armânești, nici pitminte nu interesea. Și o luai tu mână și adivăseam și îngrăpsi eu. Iuva, când o îngrăpsit Tache Papahagi, îi se părea că țin, hurhi să-mi bată inima, îi se părea că țin tu mână un pui, să-l țin să nu ne zboaieră. Și tu cartea al Tache Papahagi, la bibliografie, vizui că era reviste armânești. Și a hurhi caftu toate revistele care se îngrăpsiră tuchirolul de propagandă românească. Asta fu una deșteptare, nu pot zic că asta mi-e feață să îngrăpsesc cu poezia. Era mult ocățată cu învățarea, cu examenul care prindea să-l bitisescu
Și aveam luat apofasea, multul de simasie este că, în afară de cursurile care le țineam cu Boris Cazacu, aveam seminariile și la seminariile l-au avut pe George Caragiani, care și el te cripare după 6 mesi cu zitul Italia. Am 6 mesi feși cu cu Iori Caraiani. Și aveam tu minte să dar lucrarea de bitisită de facultate cu literatura armânească, cu Matilda Caragiu. Iar Matilda nu era Gata Tuxeani și atunci se ales cu Panaiti Strati. Îmi ieși mi-aduc aminte, vreo 70-80 de frânză, mult îmi șatem, chirui. Vrui mult Panaiti Strati. Deci pentru să nu-ți dea nici numai. Și îmi dea deci numai și este. Și BTC facultatea. Tu 71 intrași la editura Minerva? 71 când BTC facultatea, cum era Arad atunci, am adunat toți, eram vrăsută inghiți, care BTC în facultatea, mine fui protlu Bârnuț, adrăm română și secundar franceză, alții adra engleză, alții spaniolă, secundar franceză. Vreau să zic că mine puteam să iau scală de limbă română și de franceză. Și acolo eu ne dădea locurile de lucru, știi cum era, prota ținut te aveai. Nota mai mare. Eu eram în zean, aveam notă bună și avea venit de la Institutul de Lingvistică Grigore Brâncuș, care vrea să mă ia fără de altă, vrea să mă ia la Institutul de Lingvistică, care ananghe care zboraște armâna. Tuidiul Chiro era un reprezentant de la edituri, că să avea faptă și un diaforau de vrății sprânghiți de ani de când tu edituri numai avea luată oameni tineri. Ți-ai lipseasea să tu pensii și lipsează din alt. Și când îi ziseră, puteți să la editură, îi la Institutul de Lingvistică. Eu și una editură, nici nu știam ție astea, ți-a să lucrez la editură, m-a zis la editură, pot să scot cărți. Că mi-ndoiam să îngrăpsesc și să scot cărți. Și lua apofa să sneg la editură. Grigore Brâncuș nu mi iertă canoară, nicuchira lui lucra, era cu mine colegă la editură, câte ori enea, n-ai vrut să vii la Institutul de Lingvistică. Deci îmi pare rău, nu eu adrată te știință, te cercetare. Mine eram cu poezia, cu îngrăpserile și prindeți că fu tihea noastră că apofasea. Cartea asta, antologia de poezie populară armână, ieși la Minerva tu 76. 77. Ținți ani după țin intrași tu lucru. Și tora ta strițem așițe, ți zici că deșteptarea mea, xanamintarea mea intelectuală, identitară, sfeață cu cartea al Tache Papahagi, cum sfeații de îngrăpsi prota poezie. Să spun în dreptul, Alexandru, nu minduiam, nu ne aveam băgata și ca Borgi, ca proiectul să îngrăpsesc cu armâneaște. Și era una seară, 3-a seara de Crăciun, sora mea era Tuidiul Măhălă cu mine și necuchirlo ei iurtusea, știi, 3-a ziua de Crăciun, a noastră Stelian, Ștefan. Iurtusea aiu Ștefan. Și de la casa mea până la ea neșpirpade și a hurhiră sănina este zboară. Steaua noastră este rații, limba e câmpul fără gârnu, apa pritărunul treații, cala lagă fără fârnu. Și toată poezia este. Toată calea o zățeam, sana zățeam să nu o greșesc. Ajung și la sora mea, eram ahât hârsită și tu, sfeață țiva tu bana ta. Zici, de lihia sfeață țiva, nu știa, fără de altă, nu știa țiva. Și așa hurhi Steaua de Dor. Ai suzățe minduieri. Prota ta, poema ta îngrăpsită pe armânești. Minduieri. Steaua noastră este rație, limba-i câmpul fără gârnu, apa pritoară unu treație, calul lagă, fârnă, casele s-angubărară, poarta închisă-i la gârdină, pluglu nu poate tasară, herlui lânzit de-a rudzină. Chicutle nu sunt de apă, seamchile tutlia vimtul, agârșarea groapă sapă, lunina o zgruma stimtul. Cartea albă, tot deșclisă, zboară așteaptă rădăpsite, câte ori de tlaia chisă nu ies isi de permite. Limba care e agârșare, somnul care aduce moarte, ea va șaflă, i tripseare, și sihie maș tu carte. Limba.
Pentru Sony La fama. ilichia minduiam te limbă. Și toată cartea asta cu limbă. Nu vă vezi altceva. Și cu lumea care... Lumea ți-ați ziceai tine. Ți mine eu cunoscui mult mamănatul. Mai era tu mine. Era de la Paplu, de la... Nu știu, să spun în drept că nu aveam adivăsită multă istorie când eram la facultate. Nu pot zic că era influența ți-a divăsit. Era ceva care nu știu. Și să spun în dreptul, mașa este carte, mă îngrăpseam, te mine era dure. Că este carte, fuștar mâna mea și un stic de istoria noastră, te zic așa, care îngrică, că era carte de poezie îngrăpsită de un miare. Nu știu, de altă miare armână are îngrăpsită, poate au îngrăpsită, știi cum tu chirolul acel care îți minduia să le scoată. Prin decembrie, cartea a ieșit 83 după mult chiro. Prin decembrie, că până tu 83 baim să aducem aminti că tu 76 adrași antologia asta de poezie populară armânească și au avut și experiența că așa intra și tu discul acel adrat de la Vasil Barba, de poezie armânească. Câte poezii? Cântec de Beala. Cântec de Beala și asea cu xeanele. Să le bată Doamne, xeanele. Și nu știam că va mi bată xeanele. Cum adrași antologia asta? Antologia o adrai, cum să zic, tu biblioteci, câftânda și o concepuia și tematic, cum ca toți. Și ne scânti poezii de folclor sunt o tiprotauară, care îi zise Maia Caracota, nu era tu alte antologii. Și ți-mi hârsește-te asta antologie, putui să o scot cu 2 săptămâni înainte să moară Tache Papahagi. Și o dusești cartea. Și o duci cartea și după 2 săptămâni Tache Papahagi muri. Va te plăcărsescu ziți poema ta asta de vreare, care este tu discu și este asociată cu boața ta pentru să. Este. Lasă-ți furca. Înregistrările se faceră la Electrecord și la înregistrări era Toma Caragiu și Ion Caramitru. Când o feațim înregistrările. Mine eram alăxită tu strani armânește și aveam când să minghiuși mărea șiții și când o sfățea înregistrarea, tu s-a un sunare și ți zicea, dar ți s-abde, iara până tu sone. Și Toma Caragiu fu mult hari și momentul oțel cu Toma nu l-o gârșescu. Și spus și poezia este folclorică de vreare. Lasă-ți furca și fus lu tine și ieși în vrută tu pâlfirii, ieși în tu pâlfirii vrută, cânticul meu l-o ascultă, să-i spun de-o acață vrearea. De la ochi le apârneaște și la buză năvăleaște, de la buză-ți chic în sin, de șacața arădățini. Arădățini de-a țare, vrearea nu are vindicare, nu are vrearea vindicare decât mași când omul moare. Asta fu prota carte, să zic așa. Prindi să o spunem, deftera cartei care... La 81. Care e și tot la Minerva și doxa Dumnezeu că lucrași la Minerva, că puteai să scoți tu de cărțile astea. Și fu un moment care îngrică mult cultura armânească, a priduțarea ale Eminescu pe armânești. Acă nu este scupul nostru, va te plăcărsesc să ne zici să-mi dau zboară cum adrași cartea asta. Crota și prota, vreau să bag Arada să-ți vadă cum este pe armânește și cum este pe limba română. Mine trecui pe limba română naima marea parte, am avut și alți poeți armâni, George Perdichi, Ioan Cutova și Costa Guli. Toți ținură mult aproape de textul, nu duseră mult la largă, cum adra Hristu Cândroveanu și puteai zveți diaforaua de doule limbi. Astea preduțeri de Eminescu înghișiră mult, eu știu mult hârsit, tuturor au și un an, se pare, îngriră la o comunitate de români din Germanie să spun Eminescu pe limba armânească și ciudusiră. De alihea șo când le divăsesc cu azi, nici nu poți pistipsesc că putui să le adar atât mușat.
Aia este suntul de adun cu Maia. Maia era lângă mine. Cum îți zic la greier, giugiunar, cum zic Maia la țea? O, e fata mea, ți te frimis, tine va să scactor armâna mea și îmi zicea Maia. Ama Delihia mi ajută mult, că multe zboară, nu le știam, știu, chiroloțel nu ordina ca Tora dicționarele care le avem de Tora, știi? Și un carte mult și atâta, zic-o și el. Prinde să ajungem Tora la Steaua de Dor, în și 83, după mulți ani de așteptare. Ză-ne cheamă, care fu procesul? Ne zicești că minduie fu prota poemă? Steaua de Dor, o găsi, cum să zici, prota poezie îmi vine și nu știu cum îmi vine, o îngrăpsi, pot să zic ca tu stare de transă. Mine nu îngrăpsesc cu poezii ca nu arăt ziua. Le îngrăpsesc cu când o bag capul pe căpitânia, n-am visa de somnul, ni somnul. Asta este starea mea de creație de poezie. Așa eu îngrăpsi Steaua de Dor și aveam, îmi se părea că, nu știu, înleziți-vă războarele. Asta carte, de mine, este una delihia, una ciudie. Și de multe ori, Tora că avdu și toate cântesle cântate, mi se pare că numai asta mea, că este ceva de folclor. Fute mine, cum zic mine, m-a drai țivatul bana mea, pot zic că este Steaua de Dor. Și după ce BTC, partea cu Steaua Păpânilor, la BTC, alante vineri în Hea m-a amânat. Steaua Păpânilor le-am îngrăpsit, se pare că chiar de 2-3 meși, nu bine. De-apoi alante s-a adăugat Steaua Vreariei. După ce zbitisi cartea și o minduiei, zici, să dau la editură, dar cum va ia la editură? Cum să iasă pe armânește? Acolo Chirolul acela era mult greu, că aveam cenzură. Prota și protă lipsea să bă trecut un plan editorial la editură. Planul era, prindea să bă, îți bagă vula ței de la cenzură. Și nu mi-am dir seama și să dau cartea. Și până Soane, când o văzui că e și cartea al Hristu Cândroveanu, Nihadz, e și cu 2 ani, se pare, înainte de Steaua de Dor, luam cheamă curajul. Și atunci o dat la editura la Eminescu, vine prota oară, nu tare, trecură 2 ani, trecură 3 ani, se pare, și nu intrat în planul editorial. Și toanul ții și directorul de la editura Eminescu, Valeriu Răpeanu, și tot a văzut că nicuchira lui a îngrăpsit ceva termâni și tot așa și mi-aminduiesc cum din zise el că s-o dau cartea acolo. Poate care știe, ceva legături cu armânie poate sibă. Și îmi zise, Chira, știi că planul editorial este tricu cartea ta și va să iasă cartea ta. Nu pistepseam. Și de-a a ieși și fu, cum să zici, te armânami, fu un moment de simasie, zic, și că... Prindeți de țemni scântii reacții excepționale și prota, prindeți de țemni că efectul fu excepțional, că ni scânță oameni care adra muzică armânească, lor apofosea să-i adară cântiții după poematele tale. Și vă aducem aminte Hrista Lupci, Mihal Prefti, care vine maxus tiveadă, fu un fenomen excepțional asta și ai tihea prindeți de țem lucrurile astea, că poematele tale bânează tu la o luar Mânescu, lumea nu știe că sunt ameale, bărnurile, bărnurile de tineri, nu știu, mă le avdușle tare și voi să aduc aminte că n-ai mai multe cântițele adră Hrista Lupci, e Haristusescu. Zăsim Steaua Păpânilor și Păpânile alei, Machedonia o zăsim, și Johnny Ochilu de Amură. Hai să ținem cântec de zămane, că maca l-a dus mă aminte la lui Hrista. Nu, eu... ok, gene. Nu grea ca cât multul Arad. Mini l-am la 56. Ok. E zău de cântec de zămane. Cântec de zămane. Johnny Ochilu de Amură, nu vezi? Ania lagă șcură, azi ne zemni heamă hoară, a păpânilor dor snădoară. Johnny Ochilu de Amură, zboară lini, slilici în gură, mâna ta așteptu-s le adună, zboară tufi, pirpirună. Johnny Ochilu de Amură, cârvănile de mult tricură, șcăiurile tutis disclisi, a gârșea vechile liisi. Johnny Ochilu de Amură, picurari cu pischi rură, ins n-aflăm doi uidia, ani să hibă cupia. Johnny Ochilu de Amură, păpânie când o tricură,
nu ți zăsiră ația că mine ți cu hăria? Și tora că tu dăsi mai sta de vreari, vă te plăcărsescu zățem și cânticul de vreari, care i-a nu, eu voi să prota, Steaua Chirută, care este un cântec mult umșat, care se cântă mult și e holul lui Adrănicu Bacula și Haristusescu și a lui. Tați vezi mesajul dito este poezie, de partea este Steaua Pupăinilor. Poate minte sudzăți în cheamă, e mult interesant că refrenul de multe ori e cântat alătusit. Maș arazele de soare, arazele. Lumea zice maș arazele, le adrăm. E una mare alătusit. Acei care le cântă. Noi țeva. Prinde să învățăm cum este poezia. Mesajul că eu ziceam care să rămâneam în hoară, n-aca nirăva țăfțeai, că eu nu bănai tu hoară. Am psân. Bânarea mea București era idea cu șățea de la hoară, să știi. Nu era mulți armâni. Steaua Chirută. Ne-asprândim tută lumea, steaua noastră, ta te aflăm. Ne-împărțăm de soi și locuri și fără de tine ne turnăm. Cara s-ar mâneam în hoară, n-aca nilă va țăfțeai și peste noi ței fără steaua, n-aca va s-anghiliceai. Decât te câftăm mai multul, steaua, lunina țucheri, de-ajum simtas ne hărsim cu lunina de la țeri. Nu va te află în vârnă oară, până nu va să învițăm că steaua este tu noi, mașa razle să le adunăm. Un moment de fotis și de inspirație tră mulți compozitori și mult interesant cum ei putură să află ritmolul, ca să află holul. Este un cântec de alihia, poezia este mult cântată, nu? George ne spune daima că pe tute numțele, nu? Și arăzle. Prindeți zicem că erai Slobozia cu... Tuchirolul acel când a ieșit cartea Steaua de Dor, Slobozia se face un mușată parei folclorică, Steaua de Dor. Era mulți armâni, vreo 4 zăți. Și în căftar izene se bagă numai la ansamblu estul Steaua de Dor. Ei duseră și la strițearea cea culturală, cântarea României și un an amintară protlul loc un nuntă armânească. Și eram Slobozia cu profesorul Vasile Barba când a ieșit cartea și Tuidiul Chiro, Atanasie Nasta, poetul Atanasie Nasta, putu să îndreagă la Teatrul Ion Vasilescu lansarea la carte. Părăstăsim cartea Steaua de Dor. Și vine Ovidiu Papadima. Ovidiu Papadima era la antologie. Hristu Cândroveanu și Constantin Crișan. Și vine parea Steaua de Dor de Slobozia și dea de un spectacol și mamușa de estul era parea Ainodecam, care timine Tuchirolul acel era naima cu Nicu Ceara, în cap cu Nicu Ceara, care adrară un concertul Timirache. Și ne-aduc aminte că la lui Vasil mi Petrițea du-te la Elie Carafoli, bănea Elie Carafoli, marele fizician, avzătul fizician cu aeronautica, avioane. Și grea zine la spectacol, și vine la spectacol, și văzut spectacolul și zise, după 2 meși muri. El atunci ați deșteptat, zise, eu aveam 15 de ani când vin din Macedonie, când vin în România. Pe padie. Și atunci fură poate cam de 1.000 de oameni, că nu încăpea locul. Ați la teatru, la Teatrul Ion Vasilescu, la Teatrul Ion Vasilescu. Fu un moment care în greacă multul prinde zic și ceva personal, mine te cunoscut 83, aveam 14 de ani și vă te aduc aminte și cum te cunoscui. Era la cenacul George Murnu acolo. Și am dat vizuin si păru trăuncilimeană în greacă și vizuta fizică. Erai mult umșată prin dizdățeul ăsta. Și aveai mult o angătan la tineri. Fimisescu era acolo plin de aușli trin noi sunt tu sâmță. Ama erai aproape singura persoană de acolo care te minduiai că e important
ca acea clironomie armânească să treacă la tineri și că oamenii de acolo prinde sipă în cheamă cu băgare de oară cum zburăscu ca zborul să îngreacă ștră cilimeani. Trămine ațea îngrică multul. Că ți că părea că un om zbura știi pe limba mea, nu pe limba ațea veaclie. Era una limba armânească, ama duchearea era tră un tineri. La cenaclu George Murnu, care îl comandăsea Atanasia Nastu, ne zeam multul titinia Atanasia Nastu. De mine nu era un loc acolo, eram așa uși, eram multul tineri, vreau să vedeți tineri și ne zeam titinia lui, de alichea cam în două timiseri mult ușate. Amatine mi aduc aminte că prota oară vin la voi în casă când aduci cartea lui George Călinescu, Istoria literaturii române. Și de-apă fuziși după încheamă Chiro, bana mea lua altă cale. Hai să ți înheamă, să permitusim înheamă frate tu mina, că nu l-a adus aminte, că ți că el fugi protlu. El fugi și fugat armase, tot zic așa. Eu mult legată de el, am ani ești să țină dispartul, mulți ani. Cum să zburăm ca fi sâmbătă în ea telefonul, mi doru mult și mi doare că armase xinitipsitre daima. Vahitră taifă îngrică asta că careva era fugat și era zorii ștrătinii cum se ieși în afară și te-ațea voi să te întreb cum fu când nu ieșiști 80 țăținții Mannheim la protul congres. Măratlu tati când o zi mina, zicea, neam eu fetele, am eu Chira, am Tana. Și când o zi și mi-a rămas și Tana. Mi-a rămas și Tana, așa este. Hai să zburăm în heamă protul congres din Mannheim, 80 țăținții, cum ajunse și acolo? Doar acum ajungi-o. Știi că tu chirol oțel si și greu de România, nu era Evcula. Tu situația ta că fratele era fugat. Nu era Evcula. Prota mea ieșire, ta zic așa, eram studentă, mina drai și italiană facultativ, cum îți zicea, drai română, franceză și italiană, cu Alexandru Balaci. Și se pare că eram bună, nu mă știu. Și atunci, la anii 60 țințe până la 71, era una disclidare. Și toți el chiro, Marian Papahagi, a căță una bursă de 4 ani Roma și Atanasia Nasta, că veți, tu rămâi, a căță bursă Paris. Și eu a cățai una bursă de un mesu Roma. Roma la Casa de România, țeadrată de Pârvan, care este casa șază, este toată ziua ca un centru cultural. Acolo l-a cunoscut Marian Papahagi, el era studentul. Și vă zic că ieși și normal că mi turnai, nici ca nu oară tu, nu avui tu minte, sfug truxeane, nici tu minte nu întrețeați, mi dispartul de Maia mai ales, și de fumeaie, și de soță, și de tute. Și de-apoi avui la anul Alexandru cu ani, eu hiu să nu mi bați să zic Isa, poate să facă lapse. Nu, voi să spun că tu bana mea nu avui, cum zic mine, arada este să ne îngrăpsesc cu, nu ca un jurnal, lucrurile de simasii ți le tricui tu bană ca nu oară. Și tora când voi să ne aduc aminte de un lucru, anul nu-i ticneaște și va să mutresc cu tu internet să fac o conexiune ta să știu când o foațea. Și ne-aduc aminte că fui la festivalul de poezie de Struga. Știi că este un festival internațional mult obzit. Eram tu delegație cu Mircea Dinescu, Nina Casian, Ioana Diaconescu, 77 care se numeară... Când Astănescu lua un premiu acolo, Nikita... El era... Nu, Nikita Mamănatu. Dinescu cât avea, era debutant, era tiner, 17 de ani, era mai tineri la atunci. Și ne-aduc aminte că la festivalul Estu, știam că de Skopje are ca fizu autobuz, ta se dus Sărună, e tren. Și tu mintea mea era cum se iau vizite Grecia, ta spot una zi de Skopje să ajungă Sărună. Este un momentul este de mare simasie iară. Sunt lucruri care nu le spuși ca noară, le îngrăpsei. Amatora putem să le spunem fără să ne îndersim, că ți-a multă lume s-a întrebat cum ieșeam eu, cum ne zeam truxeane.
Ștucherul Oțel, la Uniunea Scriitorilor, era un poet, poet fu comunistul, condamnat la moarte de nu știu câte ori, Dimos Rendis Ravanis, care era sos cu noi toți scriitorii și care vrea să iasă Truxeane. El pitrițea de la Uniunea Scriitorilor de Gârție, cât Uniunea Scriitorilor îi așteaptă și că îi țână, își va da parați, chirături, nu era ceva de lihea, am așa și atuți. Și atunci zici, hai, Andrei Zișania, se iau vizită Grecia. Bați Andregu. Mas nu baza acolo, că pe pâine sunt amintați tu Gârției, Pablo Chirața. Și băga, eu mi doiesc, eu aveam scoasă antologia, eu mi doiesc că și la ambasadă să știa, luai viza. Luai viza, este o îngrăpsie că mă întrebă Mariana Bara când ajunsești prota oartă Macedonie. Și ajung și Scopie și aței de dea atunci una diurnă mult bună, parazi buni de dea. Și vizu eu, mutrei, are tren, sfug tahina, să ajung sărună câte ti prânzu și de seara amânat tren ti turnare. Da? Poți să spun? Să le spun asta. Te păgărsesc. Și merg n-ai tu tren, când ajung și la Ghevghelia, la Sinur și vizui că la Ambura Gărțească și că puteam să am șansa să ajung tu Gărție, nu merșunez și zic că plâng și șază când nu-mi aduc aminte. Nu era patriotismul ti Grecia, era scalcu ti prota oară sărună. Scalcu sărună. Mintea mea, minduia când uhi tineri, eram maș cu trastul, aveam inghiți dolari, trastul, era un trastul cu lilice de folclorice mucănești și aveam un ie, alăxită ca tu România era. Ajung și o sărună, iusneg, trei, mi prim, n-ai, și vizui un autobuz că te duce la Castru, nești acolo și când o-s mi tornul, luai autobuz alătusit și ajung și eu în Panorama. Când ajung și acolo, mi chirui, zici, eu să ajung eu la gară, ți s-a dar. Inghiți dolari. Eu v-ați dormu. Cum să ți s-a dat? Și mi-avea luat și alte lucruri. Mutria și avea vără hotela și el vizuia. Este mult luxos. Cum să neg eu acolo să întreb? Ți s-a dat. Intrai pântul sonică, prindea-si intru. Și acolo la recepție mi mutrește fata de acolo. Și zice, you are from Romania. Zice, yes. Și a hurchis, ne-a zburat scarmânește. Este Popic Dimareli, Calliope Dimareli, care ne-a stitorat după câți ani, ținză de ani, ca soră, o cunoscut și ani, ne cunoștem cate, de atunci cate veră, mi duș la ea sărună și zice, știi cu tine oa, îi spușă și zburam armânește, nu puteam să pistipsescu, că-i de lihea. Ce scaf să Scopie, va zenghi în hoară la mine, cria vrisi, la bărăsihate de sărună, va zeng cria vrisi, va zeng va să zburăște cu papul meu și cu tatea meu și nu știu ce. Nu mi-a lăsat, mi-a luat 1 săptămână și tu turnată, de-apoi mi-a băgat tu tren și mi-a turnat Scopie. Deci ația fu prota mea cale, ta zic tu, Macedonia, și înghisam eu, de mine nu era Gârție, era Macedonia. Și ta-ți vezi tine, sunt lucruri care m-aș Dumnezeule, Andreea, zici, și te întrei, cum spui tu ca ți-a feată si acolo și să știi barmânește, nu? Am grăpsit știa una proză, va sibă tu cartea asta. Ești cu maș cu hinghiți dolari, era aproape tine pistipsere, că poți trăți acolo. Asta e mușuteața a lumii a lumii noastră, care him a sprândiți, him tahaiuțidoși și uva, ma tot him mulți de adun când nu știi, când nu aștepți să te aduni cu un armân. Lali Vasil l-a cunoscut și atunci cu discul, el era în Brașov, scoase dau discul tu 77 de ținau, protațel de poezie de apoațel cu pirmifi și Lali Vasil fuzi tu 83, tu Xeni, tu Germania, cu chiera era germană și întreabă-si protul congres de cultura armânească Mannheim 80 ținții. Era acolo. Profesorul Barba, cum zicești, îl cunosc atunci, dar urdina. Ei ne-a dat la editură, mi-adunam cu el, făceam moabete și mai mult când a hurhe ansamblu este folcloric de Slobozia, alăgai mult cu Marius Carniciu să aflăm stranie, armânește-te ansamblu, domnul Barba era tot cu noi și când unești Slobozia era cu noi. Și tot îi zicea că va sfugă Truxeane, că mași de acolo se putem să adrăm ceva lucruri te armâname.
mai eu șteala lui Vasil, că eu vârăoară tubana mea, nu minduiam tasfug, tubana mea. Și ne-aduc aminte că la 84, mi se pare că e și protul numir de zborul nostru. așa este. Și în telefonic cu Saramandu, care el avea una bursă Freiburg. Și zice, chiar să ne adunăm dinainte la Teatru Mic, am ceva să dau. Și mi-adunai cu Nicu Saramandu și îmi dea de protul numir. Eu, domnul Barba, avea și un cronică de Steaua de Dor. Și am luat lantul. Nu, asta era, mi se pare, o hurhită de până tu prunveară. Congresul fu 80 revista Alâncii 84. Și 80 tora cu pașaportul, că era ca fian problema cu pașaportul. Tora pot să spun cât se putui sfug și să iau pașaportul, că la pașapoarte era soțul meu cu care crescui și în Hoară și București, Dinu Piștalu. Și el era cel care băga vula și se achira. Era sportivul, nu? Bre, Dinu, cum tine mi era sportivul. Era cu prăjina, era campionat balcanic. Și el era cel care, băga garantul de mine și ați adis Sony oară când o fuzi, iar ne adunăm pe un pătigiune, înainte să fug în 86, că era, mi-nduiesc, Dinu, cum așa, mi-nduiește că de-apoi când o năvizu mă râs, Dinu, nu vrui, mă ți să drama, și futihea. Asta fu, așa că Dinu futi mine, importăm tihea asta, ea. De-apoi ti turnași 86 Germanie protlu cursul de limbă și cultură armânească și am aprins să zburăm ieni. Lu cunoscuși, lu vizuși ninti, tu România. La li Vasil țea ien Maonia, ien vără săptămână, 2 săptămâni. Eu ieneam de America atunci, de la Nacuzdru, de la Nacuzdru, de Bridgeport, 80 ieneam cu la Nacuzdru și la li Vasil țea ien Maonia, că era că avem un ficior de grămustean cu care să lucrez, să îndrizem congresul și nu eu când o văzut, tu știu și o care ficior grămustean, ți scaftul. Nu, eu vă zic cu la Nacuzdru. Și la gară n-aștepta Iane. El era organizatorul la protlu Congres Internațional de Limbă și Cultură Armânească la Universitatea din Mannheim, care fu după mine acel ma bunlu, ma leptu, ma greulu congres, că voi zic că vine oameni de ambițați, româniști, lingviști și germani și profesorul Robert Roch, care era romanistul de Mannheim. Acolo a avut tihea să-l cunosc cu Cicerone Poghirc, care nu arăt când o zic, că pe measă, când o zburam, zise, îmi pare rău că nu eu armân, o zisea asta. Și Poghirc vine și la defterul congres de 88 de apa Freiburg. Și m-am mânat, eram cu Matilda la el și îl cunosc. Prindeți de seama că Poghirc îngății textul acel excepțional, tu sinteza al Giuvara, eu a spune că era român, a spus una mutrită mult echilibrată. Știinisi, cum zic eu, zănatea și a avut schinerat și nu față un compromis la nici un presiune naționalistă. Un ambițat de mare calibru. Un mare indo-europenist. El fu profesor și Aachen, îi se pare Aachen și Paris. Ca să-l băgăm Ian tu Moabeti, va te plăcărsesc cu zâță, ați ținut zâțim, cânticul de vreare care ajunse cântic cu iholul al Mihai Prefti, cât că a spune este una uiduseare excepțională în amisa de stihurile atale și de iholul a lui. Și asta e una mușuteață artistică. Înainte de să spunem este poemă, voi să zic așa. Cartea Steaua de Dor are 2 părți. Asea, tipul pâini, poeziile identitare, poeziile tipul pâini de limbă și este poezie de vreare. Eu să le dau tupa de asta, voi o mare problemă. Că erai miari, că eram armână și azi tu ți-am grăpsesc cu Minduiescu, ți vă minduiască armânie, ca scriitor, ca poet, nu prinde să aia este, da? Noi him toată lume, ta zic așa. Și minduiei multul și tora îmi pare gine că fece acest lucru. Avui și curai. Avui curai și deschiși calea la alte poetese, cum vine după mine Sirma Gucci, cum vine Mihaela Șuțu, cum vine Vanghia Steriu.
vă zic că și noi suntem oameni ca toți oamenii și noi vrem și noi avem vreare care nu se față și noi avem cripări de vreare, este normal. Și când la cursul ăsta de Freiburg de 86, mine luaia pofasea cu studenți, eram vreo 30 de studenți, aveam din Macedonie, din Gărție, deci să adrăm un mic spectacol când obitisim cursul ăsta de 2 săptămâni de profesori de la universitate. Și atunci adunam eu cafe seară, hai să adrăm minduii care ți poezie zică, care ți scântă, ți jocuri să adrăm. Și înainte să hurhim prota repetiții, ea ne zise, Chira, poți să spuni poezia Cântic de Vreare? Eu am mendirsie și mi nirai și mi hârsică aleapsa asta poezie. Cântic de Vreare. Nu te aspare că nu-și este cântec de birbei sub lună, peste nopță vrutea zavză, maș ghiurdanea mea ți-a sună. Țeavză vrute, nu-i ghioclo, țel albu țin petricuși, peste locuri pondea sună cântecul de-a mei minghiuși. Minduind să dau lunină, ca luna și ca stealele, trășturi țer la țelua înaltul vrute, în sarcai nealele. Pistea hântii căiuri mări, ți tu suflet le adunai, trasâneavză polnu vrute, biligisle ți-a sunai. Perloa meu ahât de lungu, cât calea de mes de noi, vrute, apunte va țâltindu, snucher calea, zin înapoi. Am cărună de lunină, tu ți port pe mine cântă, tine posta să înghiez, bana mea ți torai frântă. Vreau să zic că este poezie, este și tu antologia cu Hristu Cândoveanu, un veac de poezie română, pe limba română. Și a avut un miciudusic, ieși una antologie cu ațeale 100 naimamușatele poezii de vreare de la protlu poet român până azi. Și intră tu limba română. Tu limba română. Petru Romoșan, nu-l cunosc, nu am avut, nu știu. Este e una numai avut. Și băgară și Cântec de Vreare, tu română. Ați e interesant, tu limba este apridusă. Și tora val plăcărsescu Ian zină ava cu tine și îți dățeam în heamă istoria cum vă aflat tihea pentru Sony. Adus-mă aminte congresul din Mannheim. De alihea este că Ian eu cunoscut Chira Ninti și va te plăcărsesc cu Ian să ne zici când o vizuși prota oară Chira. Prota oară fu 2-3 meși nintis da locul când Chira scoase cartea de poezie populară armână. Îmi pare tu meslu Inar, 1907. Cu trimburarea locului fătu marțu. Tu ieșita de marțu. Ama cartea avea ieșită. Avea ieșită. Când sfeață lansarea, avea ieșită mai de mult. Avea ieșită, lansarea sfeații tu ieșita de marțu, că prindea zină și Toma Caragiu și murim. Nu lansarea, eu țin și minte când îndedește un autograf. Este fost la librăria Mihai Eminescu. Și așa cum sfație, autorul întreabă clientul cum ții numai? Mansu, zic eu. Am ușată numai. E atunci nu minduia că Manclova Spartă și nu mai este în Galant. Așa este 77. După aia ne vizum iara, îmi pare unul oară, nintis fug eu tot Germanie în 82 și după aia 85. Când vine Mannheim, și atunci nișteam deci de vedere. Am vedere noi mai bună când s-a îndreapsi la Livasile, îndreapsi protul cursul de limba armânească și de istorie și de 86. La Livasil mi-a băgat să i-a dat una aclimare. Ale chieră, eu am grăpsi și așa e sfeație că după este cursul, adărăm
Gimbușa cea care era cu, zicem așa, Deci era actori amatori. spectacolul, Un spectacol, spectacol. tu bitisita de... Care era organizatorul la spectacol pentru Sony? Păi, pentru Sony era Chira, că ea le știa E. toate aleapsi poezii, ca fiunții poezii zică. Și după aia, inițiativa mea, după ce aderăm în 2 repetiții, Chira, hai să dățim cânticul ăsta. Deci Clini Bregione, Ochiul de Oi Amor. pes de amor. Deci asta fu... Fu de la mine. De la tine Și vine. Chira, cum să aderăm și... Eu zic, cum? Nu pot eu. Când, haide, scafa de moarte, 2 subem și este bană. Zic, nu. Asta are Zboare vocaliză, grele. nu pot. Nu. Zboară grele. Ei, Dar și el pentru insistă. Sony o cântăsi și... Și îl cântați de adun. Cântăm de adun și, mă rog, după ce pitisi spectacolul, ficiorii studenți, soția noastră, își dădea coatele aia. Lucrul să îndreapte. Ei, și atunci și fu, închisim, ea-ți ducea Paris, își vadă una soață acolo, vine Frankfurt, o petrecui la gară și... Mă rog, după aia sturnă că avea aeroplanul, stoarnă tot România, de acolo de Frankfurt. Și atunci vine prepunerea, hai să nu mai... Cât și după Paris, tot sunam și luam telefonul la soța ei de Paris și ați du Kirvahițiva și e momentul acel când ea duchi și când o băgai tu tren și ne îmbățătăm, atunci toate sunt lucruri, cum zic eu... Știi, nipoții, Elena cu George, Daima. Tante Chira, ea spune, cum te bășea Lali? Și zici, când mi bășea, bătea inima la Lali, de atunci Lali a avut probleme cu inima. Și-mi zi trenul, eu zi Paris și Lali a rămas în Frankfurt. Nu știu câte ori le pe an, dar era îngheț. Iesea aeroplanul, stoarnă România, și să îndreapte că, nu știu când vine, hurhita de izmăciuni și tu 12 de îngrăpsește și de izmăciuni 86, ne băgăm neamele. Și atunci luăm apofase și peste 3 meși, 3 zăsile de Andreu, 86, ne băgăm aptele și fum, cum zic eu, nicuchir și nicuchir, și tu nomul german. Și după aia, un an mai încolo, tora, ți să adărăm, nunta cu hlambură, care oameni. Și atunci să făți defterul cursul, care fu Berlin, Bonn, era capitala a Germaniei atunci. Și de Lechia fu una nuntă să fie armânească, cu hlambură, avem 40-50, toți era studenți, ficiori, tineri. Dit Paris, fură dit America, fură de Oacan, normal că atunci nu era părinții, nu era... Nici nuii care erau nuia mei tugearul, nu putea zine ei și atunci ne luăm alță nui, un cusurină de ei și cusurin de-a meu care ne încoronară. Este fu 87. Ți vă zic că pentru Sony fu așa ca un lucru care îți feații criscu, așa, anarga. Băga și este de apoi Ghinedra și Ali Vasil, tora nu e singur, tu alumtă este, pe câmpul este de alumtă armânească să ne ținem limba. Și sigur, de apoi a hurhi alante congresi, amași lucru, țipțeam și Chira și mine la zborul nostru. Eu tini fuși redactoră până tu dau 7 când revista Zdănesi că muri la Ali Vasil. Ți vă zic că fură aproape 11 de ani. E de când ne luăm noi. Tini tu momentul acel erai tu Uniunea între limbă și cultura armânească, lucrai acolo. Ținții fu protul congres și după aia lucram căierile de Frankfurt, că eu lucram la Ali Vasil era Freiburg și mine eram Nica Frankfurt, compania Opel. Acolo lucrași? Acolo lucrai ani de Sony inghițani până ieși la pension.
și chiar că ne zis Ian în momentul ăsta cu Discli de Bregione Ocliu de Amură, este poezia lui Mihai Niculescu, una din protele poezii din literatura românească. Alexandru, el permitusește și cumprinde, fără, cum zic eu, adăugări și poetițe. Eu mi îndoiesc că mira noastră, că andămusearea noastră sfeați altuiva, nu știu eu, câțe. Aveam un tetă, era sora al pap, care tot ienea la noi tumbor acolo și zicea limaia mea, o investă, chiar acolo îți duțea picăiuri, câțe nu-l cunoașteți el Manțu, avea zătă ea cât era în America. Când eu și în America la Lina cu zdruș la teta mea acolo, zice, tu că să-l cunoască țel Manțu. Avea, era ca un, cum zic eu, câte ori inea, repetitivă și are ea cu Manțu și Ionești Germanii cu mintea snegmastul. Numai vă să zic că este mniarea, este teta mea, cum inea la noi iara. Sfeată chiar țel Manțu. Și lasă-mi cu mizurlusi și cu Manțu. Și Alexandru, oamenii vrea să îndreagă țiva. Tine pistipsești că noi ne încurunăm la băseare că tu 13 augustul când muria este tetă. Și una, că ea tot zicea, eu nici nu știam de ea, nu avea trecut ani, și una noaptea și mi-e mă să-l cunosc eu este Manțu. Deci o zurlusitor, teta mea, hătile zățe. Voi să zic, este ceva nepistipseare. Un alt plan. Alțea zoți ne încurunăm, baba țața muri. Ca să vezi, lucruri nepistipseare, pântul sone, cum zicea iertatul la Liancu, Dumnezeu le îndrează tute, ăsta era zborul lui Iancu Perifa. Iani, vreau să te întreb, este complicat pentru Sony să ai un cu chiră scriitoare, că prinde și li zică ducherli și ațeaua dară public și asta vai niscântiorii zori. Cum putuși să achicăsești să și că ai una miare scriitoare? Sigur, era una diaforau anamisa de mine și ea. Deci eu umanist, mine era inginer, parte reală, cum zic eu. Cu cicioarele pe loc, poeții sunt altă turlie. Tutut se îngrepsia după ținile om, eu eram protlogivăsitor și scărsi mult, că aflam și multe alaturi de gramaticale, tot românească, poate câteva oară și câte una idee, știi? Tine o ajutat și chiar să înveață germană? Mă rog, ea, cum vine, s-a îngripsit la un cursul de hectare. Noi aveam mutea, nica, că eu, prota, cum să zici, vreau să nec tu America, avea trecut 2 ani, eu neva am aflat de lucru, zânatea mea care am învățat eu la București, și după ține om, iar a depus în cărțile la consulatul american, ca să zicem, și ca să vezi cum Dumnezeu le-a îndrează toate, vine Revoluția 89 și deftora oară îmi vine aprobarea, spuneam, tora 2 de adun. Americhii era tu inari, tu marțul după. Și numai ta vrut. Și de atunci a zis că și la îngrepsie atunci la consulatul american, zici, dau șansa asta la alții care vor să duc acolo, că zic comunismul și lucrurile s-au alexit. Și după aia când ajungi și la cumnatul meu, fratele ei, la mine în America, și când vizuiți acolo, zici, îmi cruțea cu 2 limbi, zici, Doamne, că ce nu mi-are ca și acolo. Nu n-are să ia. Nu ne-are să aici. Va te plăcresesc cu chiar să ghivăsești să prota toamnă. Ți vreau să zic că ea nu este inginer de alihea și când eram singură, știi cum sunt o noștri, ne-a dra proxenii, că să cunoști un inginer. Ce să zburăsc eu cu un inginer? Asta era, nu? Și când mi luai cu Iani, mama, se vezi că pentru Soane tot inginer luași, voi zic că Iani are un spirit ahoria de artă. Știi să facă un exihize, știi să duchească eu este axia la un artă. Lorisește mult pictura. Când uneam tu expoziție, eu dănăsesc, eu dănăsește și el și are un ochi, dar să adivăsească
fantastic. Eu Tuția Divăsescu, Țean Grăpsescu, îi dau prota lui și când am grăpsit una proză de una parte de bana mea, era și nu știam cum va să reacționează ea. Carte de Samarcand, carte de Samarcand, și zice, normal este. Vă zic că este un om care te-ați aprins să-i hăristusim că te-a lăsat elefteră pentru Sony. Ești mi-ajută că novă ananghe financiară, putui să adarți vrui, una bană îmșată și delihia. Ama n-ai multul este că noi lucrăm de adun, toți adrăm la lumea armânească și ază toată ziua. Vă te plăcăsesc cu zis prota toamnă, că pentru Sony este... nu știu de eu am. Vă-ți dau eu. Prota toamnă este prota toamnă țină cunoscum și atunci ne băgăm nealele și este prota toamnă de adun. Prota noastră toamnă de adun. Până vă auziți, prindeți de semn că este și cântec. Că adră holul un Dinca mare Gospodin. Haristol Dinca Gospodin. Este adră un cântec timirache, un iho de tango, mult umșat. Și Dinca Gospodin adră și alte cântețe pe poeziile mele, Ficiurame și Bana, care îl cântă Timirache și Cavala, și Mara cu Parea Tumbe. Dinca Gospodin adră și cântețe pe poeziile al Mihal Prefti și al Gica Godi. Prota toamnă. E prota toamnă care nu mi doare, că frânza cade, ponii mesea-și frângu, ti prota oară pot-ți mutres firida, iu ploaia bate, fără zvoita splângu. Ei prota toamnă, când-i mult o largu, uruta lamnie ți singurătatea, putuși s-o vin câștine-i duchiși, agrimea, uruteața ei și căbatea. Ei prota toamnă ți-ne aduți vera, cum și-a lăxit chirolul lui imnare, al îndăruși șed la geamea mea, va și-a gârșire calea cât amare. E prota toamnă când o mâna ta, ca nielul mi-a pridună angătan, e prota toamnă care nu mi-a spare, că bana treațe și anul după an. Eram mult erotipsită. Sumedru 86. Asta era când erai în Germanie, tu proți limești Și plânzeam închisă în casă, că el se ducea la lucru și o plânzeam că nu pot să ved Maia, nu pot să-i ved nipotul. George avea câți ani avea în Davzie? 86 avea. Cât aveai, George? 12 de ani. Nu? Nu. Paspră. 90 avea 12 când nu, nici era. Cât aveai numai ta, știu, 8-9 ani. Haristomul tu tră momentul ăsta poetic. Iani, vreau să ne zic să-mi dau o zboară tră activitatea la Uniunea tră Limbă și Cultură Armânească, lucru care îți bitisit în 87 cu dimândarea unui 333. Zine-mi dau zboară tră chirolul ăsta care îl bănat de alumtă tră în drepturile a armenilor. Cum la eu prota contactul cu... Nu știam, 83 vine la Li Vasile tu Germanie, 84 ieșit prota oară zborul nostru. Și acolo eu eram Frankfurt, mine luai parte la un Andamus de Est, eu avea venit Ion Rațiu, eram tu pareația de români de acolo de Frankfurt, Rhein-Main, și un armân care era și el acolo, zise, nu știi de Vasil Barba că ea Horhi să încăpsească zborul nostru și atunci luai telefonul, îmi dai numerul, luai telefonul al profesorul Barba și atunci îmi zise, aveam zburat în maninte și cu la Liancu, zise, vezi, du-te acolo, zbura, și luai contactul, anul acel, Neș Freiburg, de necunoscum, și după aia atunci intrai, zic, tu, de alihia tu, alumta este, și îmi zise că 80 ținții vas întreagă un congres și, cum zic eu, nideam la 2-3 săptămâni, nică nu avea venit Chira, nideam Freiburg. După aia, când vine și Chira și a rămas tu Germanie,
cum zic eu, căiurile Frankfurt, Freiburg, Strasbourg. Triunghiul estul din Malmö. La 2-3 meci ne ziceam Strasbourg. Și sigur că zicești cum să amintă ația mult greu. Și mi-aduc aminte, eu ne ziceam cu lui Vasil, deschidea la lui Vasil avea și una... Aveam un rafeti. Aveam un rafeti. Avea umbră de lihea. Și știa să zburască cu oamenii. La lui Vasil, nu știu, mă interesează așa, cum, sincer, nu avea el... Și avea și curai. Avea curai și zice, prea nepoate, nu o dar-te mine. O dar-te un așa, ți-ai dădea putere. Putere. Și așa să ajungem ca în 97 să amintă este recomandare care prota din noi fu una precunoștere europeană. Acea recomandare. Ca etnie a Horea. Mărtie fu că atunci când se iertusiră zația de la est, nici Chira, nici eu, nici lui Vasil nu putem să luăm parte la est iertusare care să nu Strasbourg. Atunci a fost mare lucru. La lui Vasil nu știam. El era, nu ne avea zis să țiva, era lânzi și nu știam. Eu eram după Hirisa. El atunci a murit, Toan Vațel. Daunii 7 murit, Toan. A mânat. Eu eram la recuperare după o grea operație de Hirisa la inimă și Chira Inea, daima, tu ieșita, era la lucru și Inea, tu ieșita de săptămână de mi vedea acolo. Deci noi trei care zic, n-ai mai mult lucrăm te este, cam de noi nu era acolo. Și ne avea luată la lui Vasil, ca nu ar lăsa gârșa, ziua de 2 de alunar, de ziua mea, și ne ținut la Tizbor aproape 2 sihăți. Și tot îmi zicea, Alene, poate când vă zis, mi vezi, când vă zis, mi vezi. Eu nu știam că era de atunci lângoarea, l-avea căsată și pentru să ne ajungem. În septembrie, după eram în Strasbourg. După ce BTC, eu ațale ținți 6 săptămâni de recuperare, după Hirisa de inimă, ajungem în septembrie. Cu Mariana Bara și cu Samara. Eram în Bruxelles și trecum la lui Vasil, tu turnat. Nu. Ația era Maș cu Samara. Nu era Mariana. Dar cu Mariana venim la recuperare, da. Cu Mariana și cu actoare, ei sturnară de Strasbourg, ne ziseră cum era, de Harau, și vineră la clinica de recuperare, era mine. Și după aia, tu izmăciuni, ajungem de Alehia Freiburg, atunci aducem că la lui Vasil era zile emisura. Vreau să armână aș înregistra lucrurile astea că voi doi a dat un copus mare, numai și atunci și tora. Eu este vără andam să armânească văduțeți. Ta s-a îndrupăt oamenii de acolo, să le dați în cheamă curai și asta va zică și una hargi. Sigura, poate pară că nu e mare lucru. M-a să te dus pistitut, ați alii să adavgă și voi te-a luat du tine, pentru sonică. A avut puterea asta să ziți că lucrurile n-ai mai mult un greacă trăfară. Asta vă hăristusim la doli lucrurile astea care le-a dat, că dea dit curai la toată lumea care a drățiva tră lumea armânească. Era și ani, Alexandru, era mica tineri, altă energie, nu este ca tora. Aveam și puterea financiară. Lucrai tu zânatea mea și pot zic că amintai multul ghini și hărgim multul. Eu ne ziceam, toate hărjurile plăteam noi. Congresul Fuien, minorități, câte. Și sigur, este o adăram, nu știu, inea și de duchearea interioară. Tora, vă păcăsesc să un scurtul zbor, un talentul să armână înregistrat, și da scurtul. Se poate zic, zicea profesorul Vasile Barba, alea chiră, cum putem să lucrăm iani? Că
nu că e nici cu chirul al meu, dar un om cu schinărat moral ca Liane, în dreptul și ca nu oară nu alătuse cu ceva greu, nu puteam să minduiesc cu că v-ați vetu bana mea, deli, este. Teațeala lui Vasil vrea să-l clonează, îl vreau multul, îl vreau multul ca fciorul lui, îl vreau. Ian, va te pregătesc un scurtul zbor, Trăchira. Trăchira, ce zic eu, ne luăm și cu ea a hurhi zbârnez, cum zic eu, și altă lume, nu lumea cu care lucram eu, lumea spirituală. Și tățea foi hărsit că avuși tihea iesă, tu ți-am gripsia după ține cunoscum, siu protlu agiptesitor. Asta e mare tine, Haristoiani. Tu bitisita la momentul ăsta, Coli și Iuliana vor să vă durusească cadurile ăsta, care i-a dat tu daunile 3 la nunta lui Tede cu... Doilul de Sumedo? Era Brumar îmi pare de că Brumar, era. Brumar era. Daunile 3, ți vă zic că... Ziua mult îmșat. Fă mult îmșat și cu oamenii alăxiți armânești. Și voi, tu, momentul la tu, oara țea, erați tu straniul de Bavaria? Germănești, că vrem să tinisim părinții al Tede Cal, care era cloțe pe numtă, care era alăxitul strani armânești. Și zici, Iani, noi vă adrăm una surpriză al Tede, vă alăxim tu strani germănești. Era Cluj și vor să vă facă doar asta. Haristo multul, de aici am ușat, multul ușat Timișoare. Este un mare harau. Ea trecură de atunci. Ți nu zăsim de neavră, este că lucrași cu niscânță mari scriitori la editura Minerva și disciplina asta te ajută mult. Va te plăcăsesc cu să-i aduți aminte scriitorii cu care lucrași. Lucrai chiar de 15 de ani la cea mai mare editură care era atunci, în România, editura Minerva. Eu stipuseau scriitorii clasici și era una redacție de literatură română contemporană. Vă zic că erau scoși din nou tu lunină, scriitori de anamisa de dauli polimi mondiale și de-apoi scriitorii ți bâna atunci. Când intrai la editură, nu știam, ți vă zic că si redactor de editură, că tu facultate nu te înveață văr, este învisai cu chirolul. Și voi zic un lucru de tohurhita mea de bana de editor. Când intrai la redacția, eu lipsea să lucrez, redactorul șef îmi zicea, este un dulape, sunt cărțile care îl prindeți le divăsești și să dai un raport, un text, că prindeți le tipusim, e nu se prinde. Și prota carte care ne-o dea este cartea poemele Radu Gir. Deci Radu Gir, tu chirol ațel, când o mine BTC facultatea, niți de Lucian Blaga, niți Bacovia în Heamă, cât avea hurhită să-l cunoștem, aiești alanță poeți mări. Radu Gir care avea drata hapse, niți nu era zborul de... Bine, hăbare nu aveam care este Radu Gir. Da, divăsei cartea și adrea un prezentare, un raportul, Timirache, cu hâșii, că prinde, cum pântora nu fost tipusit, nu fost tipusit, Radu Gir, ahtăr poema de Timirache. Și mi luă în aparte redactorul șef și luă cartea și o rupsi. Eu mărmurusei, zici, ți-a sa dar, ma ca și va să hurhescu, ți va sa dar. Zice, chiar mea risește că Duchiș, că este un mare poet, ama, așa. Nu putem, că fu o hapse, că fu legionar, mini hăbare nu aveam. Asta fu prota închisită. Și de-apoi ne spuse, ți prinde sadar, cum să zici, să divăsești și sadar acel raportul desi catea poate se putea pusită, e nu? De-apoi îți ducea la cenzură și de-a vrămes și așteptai stoarnă ca te frânță cu vula de la cenzură. Mas făceai un alatuse. Zic, tine prindeați de-aia pandese, de tot ți era tu cartea țea. Politic, istoric, date, tu te prindeați, le controlezi, la bibliotecă și îți vezi și tare. Era un lucru greu, tineri ca noi, nu aveam, eu când intrai la editură nu aveam nici umplută 13 de ani. Și ună ziua, intră tu redacție la noi, Geo Bogza,
avzătul scriitor, Geo Bogza. Și mine ședeam tu biroul meu, mi mutrește și zise Cornel Popescu era redactor. Și fătuca asta ce cu ea aici? Păi zise, este noua redactora noastră, nu știu ce. Zise, dar de unde ești tu? Și eu zic, din Dobrogea, Nicolae Bălcescu, acolo m-am născut. Ai cuțitul la tine? Și eu, tare. Păi ești machedoancă. Păi eu știu că acolo adră el campanie electorală și avea zătă la armâni, că taharmânile tu aveau în căstură în gepe. De lihia asta, că mai îi spuneam, au avea lucrurile de aradă, nu? Și zise, de azi, ea va să lucrează mai și cu mine. Și 15 de ani fui redactorul personal al Geo Bogza, nu vreau să lucrează cu canalul. Tu Iuliu Chiron Dea și Mihai Beniuc, care era un scriitor mult contestat și a zburât, fuși prezidentul la Uniunea Scriitorilor și cu toate a lui de ațeale. Am avea și acții. Eu îl cunoscui altă soie, că cu aici scriitori lucram așa acasă, nu inea la editură, eram la Casa Scânteie, nu inea, și lucram acasă. Și la Mihai Beniuc, nicuchirea lui era Ema Beniuc, care mi-a așteptat daima cu mare harau, și eu adivăseam, ți-a îngrăpsea el, ți-nu-li tipusea alte poeme. Și când umplu 70 de ani, editura a vrut să scoată o carte omagială și zici, masă îmi dai cale să aleg miniți voi. Și de alihi ai făcut o antologie mult umșată, că m-am mult cântece de Piazane de la 40 era mult bune. Voi zic că Jebeleanu, cu mine puteam semnesc contractul. Lucrai cu acești scriitori clasici care bâna atunția. O cunoscut și Ana Blandiana și Nikita. Cu Nikita aveam o suțată mult umșată, că eram tuparei mine, eram soață mult bună cu prozatoarea Maria Luiza Cristescu. Bărbatul ei era director la mecanică fină, eu tuți ficiorii lucra armâni acolo și ea ne lucra acolo. Era mult legat de armâname. Și Valeriu Matache era fan al lui Gică Coada. Toate zilele de amintate cu îi cânta Gică Coada. Și eram tuparea este. Ne adunam în casă la Valeriu Matache și la Maria Luiza Cristescu, Nikita Stănescu cu Nicuchira lui cu Dora, Ștefan Augustin Doinaș cu Nicuchira lui, Dan Pizza cu Carmen Galin. Era un parei de oameni alepță. Și a avut tihea să fiu cu ei, să-i văd, să-i cunosc și lucrul la editură mi ajută să ajung intelectualul care eu azi. Și să ai una exigență și pentru să am una exigență. Am un spirit critic, zic, mine mult developat, prota cu mine. Mine mult greu dau cale la una poezie, la un textul. Și cum aprochi multe manuscrise, nici nu poți pistipsești câte manuscrise aprochi de la armâni. Și acolo eu ved și Duchescu, care are o simiță, este ceva bun, fac curai și am marea haraua că putui, zic-o și screscu, spâtez, că ne scânță înțăcnună, mai mulți poeți. Că haraua mea este să nu fiu singură, mulți poeți armâni. Asta prin steală, vedem că daima de dici curai la cei care prinde, care știu, care au țiva din nu poți faci curai la un om care nu are un axie, nu are... Barim scurtul, va te plăcărsescu să ne zici să-mi dau zboară la locul ăsta mare, eu lucrași la Zveț. Când ajung și tu Germanie, fără de altă, nu știam niciun zbor german. Mie fuzii de limba germană, că nu pot să zic, nu vreau băroare, nu mi-ndoiam că va să ajung cu zbănețul tu Germanie. Și aproape 4 ani mi-e pedipsei și învățai, cât putui să înveți mine atunci. Și tot hurhită era lucrul și că acolo nu ți se dea în dreptul de lucru. Toate diplomele din România sunt precunoscute. Este una câte seara n-am isat de România și de Germania, de ninte de polim. Nu știam limba, nu puteam să ne ghiuva. Și nu mă așațeam, nu aveam dreptul de lucru. Toți care ne-a de văsiliile comuniste, nu aveam dreptul de lucru. Și atunci, după ce învățai în heamă germană, zici, prinde să ne aflu lucru, nu se poate. Și aflai la aeroportul, sunt librării multe și lucrai acolo aproape 3 ani de zile. Făceam comandă de carte xeană, că îți vendea și cărți xeane, toate limbile.
Și tu bitiseta de săptămână vedeam ți vinduri, luam telefon la editor și făceam comandă de carte exeană. Asta mi ajută mult, că intrai și tu literatura germană, vedeam cărțile noi care se pusea și mintea o aveam că să ajung mai în sus, mai eu să ajungă mai în sus. Tu lumea ți-a, eu nu te știe vâr, nu... Și am avut tihea că aveam colegă la librărie, un polonez, o fată de Polonie. Și îmi zic, Chira, știi că Frankfurt este un birou, toți care au diplomă academică, poți bagă cărțile și masi bananghi iuva, să aibă bărâloc, să gresco. Atunci aș băgai cărțile și îmi băgai și-o. Ea prucheta câte o oară la Polonia, la firma Zveț. Firma Zveț, asta era o firmă olandeză, mai marea firmă din lume, care avea birouri toată lumea pe zone geografice, care făcea legătura namisa de edituri și biblioteci universitare și centre de xităxare de cercetare științifică. Și zice, Chira, bagă să știne cărțile acolo, îi băgai și o cărțile acolo și tamam căfta un deschideare câte Europa de Est. Era anul 94, când o hurhie la firma Zveț. Și neș acolo, mi vizur, avea nanghe, asta fu știhea mea, avea nanghe de un care știe, în afară de una limbă din Europa de Est, să știe franceză și italiană, de edituri cu care să zburăști. Asta fu tihea mea și intrai și lucrai cam de ingheți. Ani poți zic, n-ai m-am mușat lui Chirot de bana mea de lucru, ta zic așa, poți să-l bag isa ca cel de editură. Zic, și cu experiența de pânăirile internaționale. Exact, că ne ziceam la pânăirile de carte de Budapesta, de București și, cum zic, poate eu, una de puțini oameni care au avut tihie să ducă la lucru cu harau. Și București la editura Minerva și a Frankfurt la Zveț. Eu după 2 săptămâni vreau să mi tornul la lucru. Vreau să mi tornul la lucru. Fu o experiență mult umșată și aveam și legătura cu managera care managera mea de la Zveț și azi toată ziua Nica nu mi-a greșește, dar mai ne îngrăpsește. Când vine tu România, fu ciudusită că eu ți doi îți duțea la toate bibliotecile, tu îți miștea. Zic, Chirona, tine hiu cunoscut acolo. Ei, zici, hiu, și eram tot ei și cam ahoria, ta zic așa. Vă turnăm câtă poezie și vreau să ghivăsim în heamă dit hapsi lingvistică. Poate plăcărsescu, fără multe zboare introductive, zghivăsim a hapsi lingvistică la frânzazații și poate întreb de-apoi un lucru. A hapsi lingvistică, mulți mi-au întrebat în 97 și cartea și mi-aduc aminte că mi-e călisiră la adunarea scriitorilor care bânează Truxeani Neptun. Cât avea ieșită cartea atunci, în 97. Și mi-a întrebat cât se băgai numai condamnare lingvistică. Zici, este una autocondamnare, una hapsi ți-o leg eu, te zbânesc tu limba mea, mași tu limba mea. A hapsi lingvistică. Voi, vrutele mele, hrisusitele mele zboară, hidipsiti de mine și tu somnul, de-au ani se traze, ani lunză de nopți nedornite. Zboară, ficiuriția mei ligănați tuise, jocluni cu voi, dai maharau și cu trimburare ne-aduțe. Sunt dau lucriții, voi să te întreb, zburești sau de insomnia asta, ți ai de multul chiro și acuri furnie pentru sonie? Insomnie creatoare. Mine îngrăpsesc cu poezii mași când nu dormu. Și de-alihea că dormu mult obțin. Și dai mam un tiftere tu cuțină și noaptea mai ne scânti versuri, mas nu le baga onia să le îngrăpsescu, le greșescu și este ordinarea este noaptea câtă cuțină îngrăpsescu, ația le țin trec tu minte. Alantul lucru care voi să te întreb și mas nu vrei să apândăsești să vă strițem piste asta, nu e. Ziți acolo, ficiurițile mei ligănați tu hisi. Mindeosul că fum virinare mare trătini, ația că nu ai fumeali. Sunt ficiuriția mei. Îngrăpseam tu în poezie, vă las o sărmăniță cu cărță. Este sunt tu, Este un, cum zic eu,
una parte de bana mea ținu sumplu, ținu sfețe cum vreau. Hai să give sim da o poezii clasice de ta hapsi lingvistică, ațea Carmina Morte Carent. Carmina Morte Carent. Poematli nu cunosc cu moartea, mașa meale trămoarte să amintară. Limba tu care le spun, anarga, cât a scăpitat a gârșare-ți duții. Hiu poate singura poetă tu lumii, ți moarte poema te amintă, ți poate tu cărți să v-ați doarmă, că nu v-ați zină vârsli deșteaptă. Poematli nu cunosc cu moartea, zățea straușii latini, ma nu-i dai mașii. Poemile meale tu carte, volusite, nealeapte, agârșite, semnul a hânda de unde limbă ți de multul era. Și va te plăcărsescu zățem și până de zboară la pas preindiți? Până de zboară. Azi frimtai ună pâine până tora nefrimtată. Adunai zboară tu căpisteare, lințiri noi și îi scadă. Lăcări neavui diete adunate, de-a hânte geanuri cripate. Sari nu lipsea, iți lacărmă sari era. Frimtai până sudai, până zina luat-lo îi cântai și îi descântai. Criștea, s-a zvurnuia, locul numai ta-l încăpea, că pistearea nică era. Și mine, pâine după pâine, adram, tu cirea ploa inimii ei, le rădăpseam și le cuțeam. Doamne, ținiurismă tu lumii petrețeam, de atunțea vă așteptu. A este pâine să căftați, de azi vă săturați, zbănați, să amintați. Chira, cu mare... E și titlul de la Pânea de zboară, este și tu antologia de poeziile mele, ții și tu Arbinișii, Tirana, Permâneaște și Perbinișeaște, trecute Perbinișeaște de marele nostru poet Spiru Fuchi și Haristusescu de suflet. Că zburăm de asta, Pistipsescu, că lucrași la naima multile antologii armânești și a gărșim una etă de poezie armânească, tot zățăținții fun. Un veac de poezie. E un veac de poezie română, fu una hopă, tu România mult importantă, că fu un tiraj mult mare, 100.000 de cumăți. După antologia ația de 76, de-apoi adrași la Daunile 7. Antologia este... Noi poeții a populilor Nieț. Este o antologie de poezie modernă armână, pe armâneaște și pe franceză. A producerile le fețe Nicola Trifon și Mariana Bara. Știați, timșatul este carte. Avem ilustrațiile mași de artiști, zugrăpseri armânești, artiști sarmâni. Ion Pacea, Geta Caragiu. Ești cu una opsi mult umșată. Cartea e și mult umșată de Lihia. Sultana Maitec. Este 2007. Și prinde suzățema și ația de gărții. Și este de Sone. Noi viglitorii de zboară. Permâneaște și pe Gârțeaște sunt 12 de poezi de ază, ca 12 de apostoli. Fără zvoi și ieșire, a Hurhinda cu Gica Gode și zbitiseaște cu naima tinerilor Sorina Anagnoste. Producerile le feați marele nostru poet Armand de Gărție, Iori Exarhu. Vă strițem, zicem, agonia piste asta, că ți voi mult să îngricăm pe poezia ta. Ama, prindeți, zicem că lucrurile astea cu antologiile îngricăm multul și îngreacă nica multul simșim tu padis ne cunoască și alantudia. Te-ațea antologia de gărție e mult importantă, tras ne cunoască grețli pentru sonii. Grețli pentru sonii. Ți este cu noi. E și multe de poematele de antologie, la dau unii pasprăzații, Atena, seara de poezie armânească, armâneaște și pe Gărțeaște, de adun cu Constantin Temelis. Era ziua internațională a poeziei UNESCO
Și cu seara înainte fu poezia de Cipru, deftera seară era poezia armânească și a treia seară era poezia de America Latină. Voi să vă zic că acolo adivăsim noi poeziile pe armânești, erau mași profesori universitari, scriitori, oameni ambițați. Fu la asta seară Iori Vrana, Spiru Fuchi, eu, Sirma Gucci. Avzâm și ne spuseră și aței organizatorii că actare poezie nu minduia că se îngrăpsește tu Balcan. Se spărea că noi armâni armasem acolo cu oile, cu ațeale. Și armaseră ciudusiți, un ficior chiar vine un grec și vine și zice, de când o avză poezia a mea judico-balcanic și alăxi mintea. Și poezia ța poate vă spun că... Hai să zicem tora. Hai să zicem tora. Stai să aflu. Asta o adivăsi multe ori și la PEN din Germania, eu membru tu partea de exil, PEN German Exil. Și este un cadru a armânamei tu Balcan. Judico-balcanic. Tu Balcan lu căpăit de necă seare, mi judicară și mi culăsiră. Poetă fără de patridă. Mi viscură tu strani loc sinitiei și îndea de răcale. Lefteră salac de loc și de cuniară la pălăsli de cilechi țința pâniorie. Alăgai multul până chicăsei. Patrida nu este petic deloc, îngârdit de tămăhiari, eu crește maș biricheta, ți-o seamănă ei, tra să aducă închirdăseare de borcă. Tu, patrida mea, zboarele alagă ca neie prunveara înainte de Paște, jvâr nu poate să le taie zboarele mele. Haristovă zăcu, îndeadit cu judicarea, duchearea trăxinitia și libertatea absolută. Patrida, nu puteți niumata luați ca noară, că nu știți eu am ascumtă și că nu știți că ea poate sibă, m-aș adiliat, idee neazvimtă. Câțe, noi armânii eu avem patrida, tu noi, tu limbă. Prin te întreb un lucru, cât zori este țin ziga în amisa de artă și de militantism? Bună întrebare. An de an neg la Festivalul ăsta internațional de poezie care se face la București și ved poeți ieniți de cam de 100 de Vasilii și ascultă poeziile lor. Și mi se pare că este o dietă anamisa de poezia noastră armânească și de-a lor. Câțe? Ei nu au despirlu, nu au depirarea, tragedia, drama, cum vrei să-i zici, care o avem noi, că him, acolo iuhim, că limba ca una candilă, ți pe narga, mizinica arde. Și atunci eu zic și că poezia noastră este identitară. Nu sună ahât mușatul lumea modernă de azi, nu? Poezie identitară. Tu că rolul de azi, identitatea este ceva diluat, ceva care nu mai are, cum zic eu, usie, nu? Ama noi, armâni, eu zic că poate tu, nu știu, nu cunosc o altă literatură și adivăsii multă poezie, ahâți poeți care să îngrăpsească trălimbă, cum îngrăpsim noi, poeții armâni, și cate un altă soie, Sigur, nu zburăm o temă mare, care este un hiraroș tu cartea ta, Macedonia Veacli, prindeți-vă că numai la cartea asta este Macedonia șsâtă. Este vrea ta lumea țea Veacli. Am prindis tealavdu de un lucru minim mi-aspar oamenii care zburăsc cu multul de lumea Veacli. Am tini putuși să o adare asta de o perspectivă modernă și snarmâna asta ca un fetiș lumea asta Veacli. Gândesc că e multul zori să ziga asta, analiza de artă și de partea asta, să-i zicem, politică și militantă. Mine, prota Macedonia era un spațiu de suflet, da zic așa, fără conotație politică. Minduia că la 15 de ani când nu îngrăpseam de Macedonia, nu aveam nici suțate, nu aveam nici, cum zic eu, așa zisa, propagandă, nu aveam de eu. Iar ați aveam clironomia mea de la Paplu, ți-mi permitusea de Macedonia, de locurile ațeale.
Și ajunse una temă poetică, numai și la mine. Sunt un mari poeți, ți-au îngrăpsit cărți întreți, una carte de poezie de Alexandru. Este o fascinație, de una lume întreagă de este lume. Și mine, care încăftai daima, încăftai zărțina, încăftai diu strag armânie. Eu ne aflai, apandesea este mea, eu când găsită, că him legați de Macedonie, că istoriane sunt unii de teorita zăcoașeței, de mine este locul meu, locul care mine în loc rocheai, ca locul meu identitar. Și te-ți îngrăpsia câte poezii de Macedonia, de Alexandru. Apropo de poezia Iscu Alexandru, eu o vizui ca o poezie de vreare. Și când Ștefan Augustin Doinaș adră vrea să mi pripună un premiu de poezie la Academia Română și zice, Plăcărsescu, nu fața, nu-l pitreți. Mai el o îngrăpsi, ideea de ale Matilda Caragiu și luam textul la lui. Eu zice că este una de mamușatele poezii de vreare, nu? Ți va zic că el aduce pentru Sorin, care era pentru lui important. La mine Macedonia este așa cum este ca temă poetică și pentru Sorin vârnul poate să ia această parte de identitatea mea care ne afla eu. Vreau să găsim titlul Machia de Masin, vreau să găsim Eheica. Este poți să găsești detainul de cam la frânza 70 să ținți. Că a spune multul tră lumea țea care închisam de ani de eraniți cu abzam de la păpâinea noastră și va te plăcărsescu de apoasă în zbroj să cheamă cum a păfusit să aveți una casă tu gărții. Până o afli tine prindeți de că arcoarea este trătinii catastrofa și căldura este ațeții uvrei. Ama nu de tora vera este de vătuma. Egeica. Să hăidipsescu margina de amare daima albă, has ca o minare de copii, să-mi tu apile tale, has tu un munte de lână albă, scal cu chitrițealele tale și să-mi înțapă cum curnițele din ei, să-i nec lăcărnie tu ochii tăi ți-ai mulță, că numai ta poți lua du paplu cum grea de cavala, amarea. Ai mult umșat că talasa este tu cultura greacă, țiva clasic, ama ai țiva concret, papla tău care scârsea că vrea de amare. Zini heamă vrerea ta tra amare pentru Sorin. Prota oară o vizuie Egeia de adun cu Iane la 88. Fu prota noastră cale de adun tu gărție și timine Egeia este spațiul meu, cum zic, te-ați îngrăpsit și un ciclu întreg de poemă de acolo la Marea Egeie. Este amarea noastră. Este amarea noastră și mai mult acolo tu calcidică, tu halchidiche. Eu trecum noi chiro de inghițani, eu trețem 2-3 meși vera. Acolo inea picurarii cu oile. De punea acolo. Sunt multe tu calchidică, sunt 3 brațe acolo și de una etă grămusteale inea cu oi de acolo. Că era clima bună, iernile de punea acolo, trarniu. Și are tamam tuhoara, eu armânem noi vera, se cheamă Vlahos, Vlacachea, Avito, Vlahon, toate au toponimia legată de armâni. Și ne permitusea oamenii armânia noștri. Acolo nu avea mulți bănători, tu calcidică. Și după țisfeața lăxarea de bănători, după polimul anamisa de greță și de turță, își vine răseai 1 milion de greți de tasia nică, vine tu gărție, mulți curdisiră tu calcidică, că v-ați vezi multe hoare nea, v-ați zic că noua, nu știu ce. Și aici era oarfăni mărația, nu știu, depunea cu oile, și un tinichet de caș le dădea locuri. Și a noastră zicea, ce să drămne cu locurile alea la mare? Nu le vrea, nu? Cât noi locurile tu munte era de simasie, nu? Așa. Cum a păfusit să luați casă acolo? Așa, ca tișicaie, eram tu vacanță cu Iane, am luat 2-3 vacanțe acolo,
Aveam soț sărună, era un nipodele lui Vasile Barba, care fu și el la cursul de limbă armânească de Freiburg și ne vedeam, vizum, când o vizum prota oară Egea, zisem aua și altul iuva. Și la anul 2000 eram în vacanță și soția noastră de Paris, avem mulți soți acolo, țisuntul de Vudena, de Edesa, este zinurile al bagianacul al Iancu Perifan, că tanti Geta, Nicu Chiral Iancu Perifan, este sora al Gojaman, ea avea case acolo și este soață mult bună a mea, de care băroară prinde să îngrăpsescu, țină știm de 40 de ani, tot au umplut 84 de ani. Ea este tot de Vudena și până Paris, chiro de 70 de ani. Și aveam cumpărat și acolo un apartament. Și noi ne-am să vedem și zic, armase nica un nico, auzi, de ghios, nu vreți să-l luați și luăm ca tișicai. Mușat era, că avea cuborul mare. Și de-apoi trecut în cheamă Chiro, vizum că e ca strâmtul, e nea nepoții și peste cale de noi, hoara este în plină de armâni. Este mulți armâni veniți de Curceaua, de Arbini și ei. Fârșiros, n-ai mai mulță. Și ficiorii sunt, cum ziceți voi, dezvoltatorii imobiliari. Mută case. Se ia nivesc că peste cale, vă mutăm casele noastre și vă să adrăm și alte case, mai vreți. Și luăm un apartamentul mai mare. Și haraua care este acolo, că nu avem ceva de ninte și am un livadă de maseni. Masenul, care este simbolul meu, n-ai mai vrut că te-țea, cartea se cheamă Lumache de Masen, am câte poemate cu masenul. Și ația că sunt tu-ți vițini armâni. Zburăm armânește cu ei, zburăsc cu noi armânește, n-am misa de ei știu. Vati plăcăsescu să ghivăsim alumta absurdă, că voi să te întreb un lucru mai complicat. Alumta absurdă este mult realistă, că a spune lângoarea țeații o avem, să ne alumtăm anamisa din noi. Au sunt multe poemate, altă soi de steaua de dor. Alumtă absurdă. Noi, alăvdați armatoli, trătuti văsilile trăcare asudăm, ază, mașa na misa de noi n-alumtăm. Tot mai greu n-a străxim de adun, când a nu-i duri că istoria n-a sprândi un câte un. Noi, alăvdați stizmuitori, de-a dărâmintiți de-a hâte ori piste noi m-aș căzură, Dischineratlu nălchisară, de cheți ar bărțiri din noi alăsară. Ca ți la ei fară din noi are armasă, de nu putem zbănăm de adun tună casă, de ună ei este cripare, ți la ei numă are este lângoare. Este dip altă soie ca tu steaua de dor. Este ceva mult realist. Este că mine o cunosc cu lumea armânească, nu m-aș dit fumea, eu cunosc cu lumea armânească dit gărție, dit arbinișei, dit iuțido și ved, iuhim, eu ajum simază și este xichi de acăchiseare, de bănare de aduna noastră, nu? Tifurinia istorică, nu aleapsim noi să mă sprândis toate câte văsilii, și de-aua este pontul, tu cartea este tu ai no de cam. Voi să te întreb un lucru complicat, Vati Plăcăsescu nu te crătești să mine. E mult activă pe frânzile astea de socializare și adare mult lucru bun. Amatuidiul Chiro, acolo este un pericliu a câvgălui. Și este, în tipul sea mea, e una din naima aguditele persoane, armânii, tu mediul virtual. Mindiosul că asta ți-a dus mult mărazii, va să dar minim un scurt prilipsi rezumat între lucrurile astea. Acuzele tivichilești sunt ația de grecomană și prova chirătura maximă că ai casa acolo și că o alapză gărția. Voi zghivăsim cu iertare una poezie să achicăsească oamenii care ne mutrescu cât tivichilească este. Sigur că vrem locul acel. E locul de eu fură pe pâinea noastră. Amatuidiul Chiro, tine a avut și puterea să spun, ți-s fații acolo.
Și te-ația voi sti plăcărsescu Frate, să ghivăsești să noi xiniti psisli, n-au zăță șasi. După mintea mea, pandisea n-ai mamare și traței care îi nămutrescu, aței care arcat zboară, ți-a drat voi tră lumea armânească. N-au zăță șase, zicești? N-au zăță șasi. Noi xiniti psisli. Ți-asti una poezie de una tensiune excepțională care a spune cât zori asti zbâneți largul din locul a păpânilor. Noi xinitipsiții și arcații, alargul de locurile voi nica bănați, vă purtăm dorlu, ți voi lua gârșit, șponlu ți armase, nii tripsit. Voi durniți și somnul la nostru, trasluțănem pindul tu inimă în prostu. Voi o arușunați limba cu nizburarea, noi îi câftăm niezlu, puterea. Voi hisătui de pâine, de somnul, acolo el imbuiaste Domnul. Noi băgăm primeasă pânea de zboară, țină hârneaște nădia să nu moară. Trăsăm-ți prudoți, voi țeara prindeți, și cu aestul suflet de frați vindeți. Noi plecărsim Hristolul stămâria, corlo ali limbă-și jucăm ca manghia. Ieniți vă pricădem, de-a dunslu jucăm, blăstemlu împărțarea, tu greu să le arcăm. Alexandru, ațeiți arucă zboară, nici nu știu este poema, nici nu știu ți minduiești să tine, ți minduim ca te un din noi. Nu mi cârtescu, să știi, nu mi cârtescu. Am spiritul ăsta a meu critic și de activistul de care nu pot să fug. Multe ori îmi zic, numai ta îngrăpsesc cu ție, ama nu pot, are ceva... Este ceva înăuntru a tău care te face să zburăști, să ți minduiești. Nu pot, nu-ți poate, așa este. Și poate te-ați ani când să nu duchesc cu ma suiaua și-ți bag pe zigă. Avui, cum zic, n-ai mai mare harau, am ahâți soț, am ahâți oameni care duchesc cu mesajele ți le dăm noi. Nu-i zborul numai de mine, e zborul de Iori Vrana, e zborul de Spiru Fuchi, de tu, soția noastră, cu care lucrăm pe estul agru a limbei armânească. Vreau să te alavdu trațea că hitineră ca artist, că putuși să alexești profilul, zățem, de scriitor, putuși să îngrăpșești să mai multe turlii. Cum putuși să dar lucrurile astea? Cum putui, că adivăsesc cu multă poezie modernă. Mine, piu poet armână, vreau ca poezia armânească să nu armână ca tu e tanau sprăzați, să ne-am înainte. Și mulți care îmi petrec poema, titul stil clasic, le zic, fuzis niheamă de este, cum zic eu, multul din greacă este o lucru. Lasă minduierile scură cam iefcula tu poezie, tu versul albul, fără rimă și fără ritmul și îți vede că poezia noastră de Chirolul de Sone, de ăștia 30 de Sone ani, Spiru Fuchi, Iori Vrana, Sorina Anagnoste, mulți poezi de-a noștri putură să îngrăpsească poezie modernă și studiul chiros să și armânească să ajungă la sufletul oamenilor. Problema noastră a poeților armâni care este? Vrei să ajungi fără de altă la armâname, îți dai un mesaj. Problemă care nu au poeții a lumii ei. Ți le-au toate lucrurile îndreapte. Multe ori și mutresc și la poeții de Văsilile Alante și zic, nu au ei gailelul care îl avem noi. Asta e problema. La noi tot iene din desper, tot iene de aceea că vrei cu poezia ta să ai și spiritul ăsta misionar, niheamă. E cum zicea Mihal Prefte, care ne-a dră în naima mușata zugrăpseare, care zic eu, nu știu, de sisicade. El zbura de poezia mea, știi spiritul meu amazonean, nu? Ama este vreare și este, poate că avuși niheamă idea de Dumnezeu, niheamă putere, să pot smin niheamă sufletul la oamenilor și să pot să alexesc cu câteva ori și destinul, chiar și destinul poetic la mulți poeți armâni. Și asta e marea mea harau. Mi se pare un lucru fascinant că este o turlie de versatilitate, să zicem și tu, lumea poeților armâni. Ți
poate să îngrăpsească mai multi turlisi, se influențează, dar si bătuiul chiro ei ișiși. Nu este paradoxal că una lume care pare că moare dă una literatură genială? Ahât joană, ahât sănătoasă, așa este. Vas murim cu una mare poezie. Este inetația că să aducem aminte că scriitorii armâni putem să andrizăm, să băgăm pe cale PEN armân. PEN este naima marea organizație internațională, PEN internațională, a scriitorilor de toată lumea. Și de 2 ani i-am membri cât se că vizură că avem literatură de tese europeană și că o la internațională. Am mărtie că n-ai mai mulți armâni nu ne cunosc. Cărțile noastre este tupsâne cu măți, care apucă să le ia. A câtor avem multe pe online, ma chirolul e tot mai scurtul și lumea numai tare cât chirol să divăsească. Tarisește mult poezia asta a paradoxului, zicești tu multe noapte. Hai să este una de la 77. Poematele e care mulți o spun, poezia este Vizuiș Viorel Crăciun și mulți alții. Aparent este o poezie mult simplă, mai este un cadru, o ilie a armânilor țibănează toate limbii. Paradoxuri. Un pap și una maie zburăscu cu nipotlul gărțeaște. Un pap și una maie cânta nipotlui vărgărește. Un pap și una maie lui Hăidipsescu nipotlul arbineșește. Un pap și una maie Adivăsescu a nipotlui românește. Un pap și una maie Ciudusiț Mutrescu nipotlul le plânge permânește. Este și multul optimism pentru Sonic. Îți pare că lumea noastră Nica are șanse să armână tu bani. Vreau să te plăcărsesc cu unica una poezie să armână ghivăsită de tine, spusă de tine, ți-ar masi din noi, că ți că acolo este finalul acel n-ai mai normal. Nu prinde să așteptăm ajutor de la altul careva. Tuti sunt la noi. Tuti sunt la noi. Noi prindeți lucrăm, noi prindeți usculăm lumea noastră. Ți-ar masi din noi. La frânza 6 este. Ți-ar masi din noi. Ți-ar masi din noi, Dumnezale, unămnată de ip toa sprândită, arcată de vimtul trulume, truxeane birichete fitursită. Ți-ar masi din noi, Dumnezale, avuți de cuniarții căftăm, sârmi de pânea ți udea, din pânea li limbă de znou sumăcăm. Ți-ar masi din noi, Dumnezale, toară trăxeane pătuni, tu oara de sone ți bate plăcărsim, de adun zvrei să n-aduni. Ți-ar masi din noi, Dumnezale, părmătii trăxenlu sinfer, trănoi țivanu artiseaște, mașcoca la de putred lumer. Ți-ar masi din noi, Dumnezale, te întrebăm, ama noi ne întrebăm, când ați avzăm de mândarea, hlambura, maș noi putem să mutăm. Șnădie, de-aspir șnădie. Asta este poezia armânească. Care sunt proiectele tale, tu, Hinitor? Proiectele mele, în afară, multul chiro, nu zic îl chiar, la mintul, multul chiro, cu multele manuscrise care inen și care lucrez cu poeții, cu ațeițile Îngrăpsescu. Anul este un an mai greu, proiectul de anul țin este să scot cartea de proză. Cartea de proză scurtă, să zici, Hurhii și le Îngrăpsescu, n-ai mai multele de 30 de ani, ma cu chirolul să adăbgară nica în două. Ați alin scântile tipusi Tiberiu Cunia cu revista de literatură și studii armâni. Am să adăbgară nica în două și mi-nduiesc cu această carte să scot de vărăoară. Un volum complet așa de poezie. Îmi zise și îmi zise rășalță, mai eu zic că nica am chiro, că Îngrăpsescu multul, nu li dau tupade, că nu știu, așa se nu pare. Le vine oara, adică. Nu le vine oara și poate tu ne scânțani să dar o carte completă cu toate poeziile de toa hurhită până, de dată până toa scăpitată, de toa hurhită până tu bitisită. Ți vală zițema armânilor care ne mutresc cu Sonic?
Ce zicem, Alexandru? Noi, poeții, adrăm cât putem. Îngrăpsim, nu dormim, îngrăpsim, minduim și multe ori ne întrebăm ticare. Singurul lucru care mi-e frimită este că limba chiare. Vezi, eu ți doi iunesc, tu ți casă, astăzi vede. Mulți au chiare, ama nu duc mai largul, ta-ți vedă că mas chirem limba, toate sunt chirute. Ce zic altceva? Limba și limba. Asta este naima de simasie lucru, alante răzle, dox al Dumnezeu, din heamă le ținem. Am amas să nu scăpăm limba, toate sunt chirute. Atunci, cu asta aprindeți bitisim, să nu lăsăm limba chiar. Că nu chiar armânul nu ajută. Să nu chiar limba. Asta este deviza naima de simasie, demandarea. Să nu chirem limba. Așa este. Să ne băneți chira și să Hristusim tuția dragi tră lumea noastră. Hristo Alexandru, tichirolul ți-ți-l luași, Hristo Coli Caranica și Iuliana Caranica, te este zu de adun, te este sihăs de adun, Hristo. Nu, stop. Au oameni zință. Ștefan. Vrei să mă trăsc cu câtă tine? Ok. Ștefan, mas vrei să ieși? Ești tora, da? Ești de acolo. Ești tora. Și așa în hurhie steaua de dor. Ai sudzățe minduieri. E. Cu iertare, nu știu, să de un halat, diva. Să de un halat din zenă. Și ieși în vrută la părtire. Ieși la... Da, nu este. Eu stai că este pe mucăneaște smirtat. Asta o zăsești. Lasă-ți furca și fus lui tine. Noi de alici ahim ca când o zice că doamne surări sunt surări, așa ahim noi de unde. Nu că nu-ți pară nici că e un cordat. Nu, mă, nu-i cum, nu-i. Adrăm una scurtă pauză, tora. Că sunt o doi ați, să adrăm scena cu Carlo. E. Hristo. Hristo mult. Una scurtă pauză, tora. Păi bitisim, nu? Nu bitisim. Gione ochios ca de amor, nu vezi aia la gâșcură, asnize muheamă foară, apă păilor dor snădoară, asnize muheamă foară, apă păilor dor snădoară. Gione ochios ca de amor, zboară-le stele ce-n gură, mâna t-aștept-o să le adună, zboară tu fi pe rună, mâna t-aștept-o să le adună, zboară tu fi câte una. Gione ochios ca de amor, picurari-și copii scherură, chirură-și la lei cărbăni, și biserisli cu câmbăni, chirură la lei cărbăni, și biserisli cu câmbăni.
fost nădoară, astnize